Salutare și bun venit la podcastul Vulnerabil. Sunt gazda ta, Ramona Lazar, și acesta este locul în care discut sincer și deschis cu prieteni și specialiști despre probleme, lupte și experiențe care ne schimbă viața. Plângem și râdem împreună, spunem lucrurilor pe nume, iar credința în Dumnezeu este elementul comun al poveștilor pe care le vei auzi aici. Salutare și bine ai revenit la Vulnerabil! Sunt Ramona Lazar, gazda ta, iar astăzi asculți episodul 77. Stau de vorbă cu Andrei Croitoru. Andrei este soț, tată, slujitor și scriitor. Se remarcă prin pasiunea lui pentru doctrina sănătoasă, claritatea cu care explică adevărurile Scripturii și dorința de a echipa familii și biserici cu o înțelegere biblică profundă. Din dragoste pentru Hristos și pentru cuvânt, a scris mai multe cărți, printre care Iisus Hristos în Vechiul Testament și Restaurarea Cinei Domnului. Astăzi l-am provocat să vorbim despre un subiect care cere mult interes și mult efort din partea noastră, ca părinți, dacă vrem ca lucrurile să meargă în direcția potrivită. Dar eu simt și cred că suntem pregătiți să ne asumăm acest efort. Vorbim despre pașii pe care trebuie să îi facem pentru a crește băieți pregătiți teologic, despre valorile care ar trebui să îi definească, despre momentul în care începe formarea lor și cum împletim ghidarea practică cu cea spirituală. Este un episod pentru toată lumea, pentru tați, pentru mame care duc singure greul formării spirituale sau mame care au aproape un partener implicat, pentru lideri de biserică care poate se întreabă ce a lipsit în pregătirea acestor tineri bărbați sau ce lipsește în pregătirea viitorilor bărbați care se vor ridica din băncile bisericilor noastre. Și mai ales acest episod este pentru oricine crede că teologia nu este doar acel moment pe care îl vedem duminica la amvon, ci este fiecare moment, fiecare secundă din viața noastră în care vorbim și îl vedem manifestat pe Dumnezeu în tot ceea ce ne înconjoară. Este o conversație onestă, fără filtre, fără ascunzișuri, directă, sinceră, pragmatică, exact așa cum abordează Andrei orice subiect despre care vorbește. Așa că te-aș îndemna să-ți iei timp și liniște ca să asculți acest episod plin de bogății și de multe nuanțe care fac tare bine inimii noastre atunci când le analizăm pe îndelete. Acest episod este susținut de Roșu Tour Travel. Visăm la o vacanță de mult timp, cred că de prin luna de miere, și au trecut ceva ani de atunci. Viața a venit peste noi cu alte priorități, cu liste, responsabilități și acel poate altă dată pe care îl știm cu toții. Dar anul acesta am decis că e momentul să nu mai adunăm lucruri, ci să ne umplem cufărul cu amintiri, poze și multă bucurie. Amintiri pentru noi și pentru copiii noștri, de care să ne bucurăm peste ani și ani. Și când a venit momentul să căutăm vacanța potrivită, n-a fost greu să alegem cu cine facem echipă. Roșu Tour Travel. La ei găsești oferte foarte bune pentru orice tip de vacanță îți dorești. Exotică, all-inclusive, city break sau chiar doar un bilet de avion. Diferența? Eunice, omul din spatele agenției, care se ocupă de fiecare detaliu cu grijă și pune suflet în vacanța ta ca și cum ar fi a ei. Noi am ales un pachet all-inclusive, pentru că vrem ca măcar pentru câteva zile să avem și noi, părinții, vacanță. Tu unde visezi să călătorești? Îți recomand Roșu Tour Travel, pentru că Eunice pune în munca ei aceeași seriozitate, dedicare și dragoste autentică pentru oameni și pentru Hristos, despre care vorbim și aici, la Vulnerabil. Alege Roșu Tour Travel și vacanța ta va fi de 10 stele, chiar dacă te cazezi la 5.
Scrie chiar acum un e-mail la eunice.roșu@roșutur.ro. Spune ce tip de vacanță îți dorești, câți membri sunteți în familie și nu uita să menționezi că ai aflat despre ei de la podcastul Vulnerabil. O să îți las mailul ei și în descrierea acestui episod ca să poți ajunge cât mai ușor la ea și nu cumva să ratezi vacanța, pentru că cine știe, poate ne vedem pe meleaguri mai calde. Acum, hai să asculți discuția mea cu Andrei. Andrei, bun venit la podcastul Vulnerabil! Bine te-am găsit! Mă bucur mult că astăzi putem să stăm de vorbă. Ți-am ridicat, să zic așa, la fileu o temă, aș zice grea pentru unii, dar pentru tine mi se pare ușoară, fiindcă te bați de lucrurile astea în fiecare zi. Dar înainte de asta aș vrea să zic că ești unul din cei mai intimidanți invitații ai mei, pentru că modul în care tu alegi să spui lucrurilor pe nume este ceva ce noi în societatea românească, aș zice, nu suntem așa de obișnuiți. Să spunem adevărului adevăr și minciunii minciună. Ne plac lucrurile gri, nu ne plac întotdeauna lucrurile care suntem siguri că sunt alb-negru. Dar poate ne povestești tu mai multe ulterior de ce ai ales să spui adevărul și să nu te dai înapoi de la misiunea asta pe care simt eu că o ai. Dar înainte de asta, spune-ne, te rog frumos, cu cine stăm azi de vorbă? Cine este Andrei în plinătatea lui? Da, deci eu sunt născut în Fălticeni, deci în Moldova noastră, cum se spune, o familie de 9 copii, familie de baptiști. Și asta m-a format, evident, în foarte multe privințe. M-am căsătorit la 25 de ani, am întâlnit-o pe Cristina la Universitatea Emanuel la Oradea. După ce am stat în Ardeal vreo câțiva ani de zile și de 7 ani de zile suntem în Oltenia. Avem 3 copii, Calvin, Nathan și James, 12, 10 și 7 ani. Slujesc aici în biserica locală, constant, și călătoresc și prin țară destul de mult, cu conferințe pe familie în general, dar și alte slujiri. Îmi place să scriu cărți, alții să spună cât de bune sunt. Îmi place să mă adresez generației tinere, cred că au nevoie de reper și cam cu asta mă ocup eu acum. Ce frumos! Mi se pare că ai o viață foarte plină, așa, din toate punctele de vedere. Și ca să nu lăsăm ascultătorii în suspans, pentru că sunt sigură că mulți te cunosc, spune-ne de ce ai ales tu în online să vorbești despre derapaje teologice, le-a zice. E ciudat cum a început totul. Eram ales păstor la Sebiș și tot auzeam clișee. Dumnezeu iubește păcătosul, dar urăște păcatul. Sau tot din astea. Și mi se păreau că aveau anumite nuanțe care lăsau ceva de înțeles ce nu e în regulă. Și am ieșit în online și făceam clipuri de, 3, 4, 5 minute în care nuanțam puțin clișeile astea și arătam de ce nu prea funcționează, sau unii care erau complet în dezacord cu creștinismul. Crede și nu cerceta. Și pe vremea respectivă, acum, 9-10 ani de zile, te urmăreau 10 oameni, 20. Mi se părea extraordinar. Uite, 10 oameni care au ascultat lucrul ăsta. Dar așa a început. Însă, dorința asta după claritate a fost din copilărie. Poate și tu și alții care vor asculta își aduc aminte predicile tipice, tradiționale din bisericile noastre, care începeau cu binecuvântat să fie Dumnezeu, și tot spunea, cum a spus și poetul, cântări, și făceau introducere din aia lungă, cu lumină, cu viață, cu Dumnezeu. Eu nu înțelegeam absolut nimic din ce vreau să spună oamenii ăia. Și cu timpul am dobândit așa o frustrare, că nu eram de acord. Nici nu știam ce vor să zică oamenii cu limbajul religios. Probabil mulți înțelegeau, eu nu înțelegeam. Și când am început să predic în tinerețe, prima tinerețe, să zicem așa, tendința mea tot timpul era inconștient să clarific excesiv lucrurile. Aveam o teamă ascunsă că ar putea să fie vreun tânăr în sală, la fel de frustrat cum eram eu la 14 ani, și să zic, băi, ce vrea să spună omul ăsta? E ca un bătrân care spune o grămadă de expresii religioase din care nu înțelege nimeni nimic. Și făcând asta ani de zile, de fapt, lucrul care mi-a fost spus cel mai des la conferințe sau în predicare sau în general, a fost, am înțeles exact ce ai vrut să spui.
Deci scopul meu nu este ca oamenii să fie de acord. Scopul meu este ca oamenii să înțeleagă adevărul lui Dumnezeu. Sigur că pot exista excese aici, unde oamenii vor să braveze și să șocheze cu limbajul. Dar scopul meu nu este să șochezi și să bravezi cu limbajul, nici să atrag atenția prin limbaj, ci să fie adevărul foarte clar, să fie înțeles, să fie crezut, să fie iubit și așa mai departe. Da, ce frumos. Întotdeauna când apar așa valuri din astea în online, ascult și părerea ta, pentru că eu cred că e foarte important să avem multe nuanțe. Și ulterior noi, independent, să ajungem să cercetăm și să vedem exact ce vrea să spună cuvântul lui Dumnezeu. Adică da, îl ascultăm pe Andrei foarte bine, apreciem lucrarea lui, dar nu vă lăsați bazați doar pe asta. Luați și cercetați voi înși-vă scripturile. Și uite, pentru că mi-ai spus că aveai lupta asta de a înțelege încă de la 14 ani, aș zice că încă o dată îmi confirmă Dumnezeu că nu la întâmplare ți-am propus ție tema asta și anume să vorbim despre cum creștem băieți pregătiți din punct de vedere teologic, fiindcă limbajul acesta religios încă se propagă. Îl aud și eu încă în biserica noastră, îl aud și în alte biserici, pentru că acum putem urmări online foarte mult. Și cred că, într-adevăr, copiii nu înțeleg prea multe. Stau și ascultă, dar nu înțeleg și nu înregistrează ce vrem noi să le transmitem. Cum simți tu că te-ai schimbat ca persoană, ca bărbat, ca om spiritual, să spun așa, de când ai devenit tată și ai primit rolul ăsta atât de frumos? Au început cu întrebări extraordinare. Uite, nimeni nu m-a întrebat vreodată întrebarea asta. E foarte interesantă. Wow! Da. Șocul meu, poate cel mai mare în creșterea copiilor, și aș spune în mijlocul la foarte multe frustrări legate de modul în care am reacționat la copii sau modul în care am fost provocat să ne educăm copiii, diverse situații care vin și toți cei care au copii știu despre ce este vorba, este că mi-am dat seama că Dumnezeu m-a interesat decât să ne creștem noi copiii perfect. Ceea ce este imposibil de altfel, doar că eu am observat în părinții din generația mea o tendință spre perfecționism și o acumulare excesivă de frustrare în mijlocul falimentelor. Pentru că noi trăim în lumina părinților noștri din perioada comunistă, care poate lucrau amândoi părinții și nu prea aveau timp să stea de vorbă cu noi și să ne spunem durerile și problemele și nevoile. Erau fușărite multe lucruri din cauza vitezei în care decurgea viața și felul în care erau lucrurile atunci. Nu? Venea pe schimbul unul, pleca părinte celălalt. Eu am avut perioade în care tata doar se intersectau acasă, că trebuiau să plece. Da, așa era situația, știi? Și atunci noi am încercat cumva să facem cu copiii noștri exact ce spun românii după comunism, dacă noi n-am avut copiii noștri să aibă. Și am aplicat asta nu doar material, am aplicat și emoțional și în creșterea copiilor și așa mai departe. Dar ce mi-a dat seama, ca să revin la întrebarea ta după ce am făcut contextul ăsta, este că Dumnezeu este mai interesat decât de creșterea copiilor noștri într-un mod perfect, este interesat de creșterea noastră spirituală. Adică mi-am dat seama că în timp ce eu mă ocup de copiii mei, Dumnezeu se ocupă de fapt de mine. Și copiii mei au devenit niște provocatori, dar nu în sensul rău, da? Niște provocatori, adică niște surse constante pe care Dumnezeu le-a pus în familia mea de expunerea mea. M-a expus în modalități în care eu nu m-am cunoscut niciodată pe mine. Nu m-am cunoscut nici măcar în relație cu soția mea. Ei constant, zi de zi, provoacă din mine lucruri care au nevoie să fie sfințite. Lucruri care au nevoie să fie mortificate, omorâte, puse pe altar înaintea lui Dumnezeu. Deci copiii m-au adus de o grămadă de ori la capătul puterilor literal, că m-am pus la marginea patului și a trebuit să spun, Doamne, nu sunt ăla care am crezut eu că sunt mult mai jos decât am crezut că sunt, probabil că sunt mai jos decât spun acum în mărturisirea mea și am nevoie de ajutorul tău. Uite, îmi dau seama că văd în mine lucrurile astea. Dar mă refer la lucruri care sunt păcătoase, lucruri care nu sunt bune, lucruri de caracter, lucruri de conduită, de exprimare, de reacție. Poate n-ai reacționat în exterior, dar tu ai văzut ce este în tine. Și eu cred că ăsta este unul dintre cele mai fascinante lucruri care se întâmplă. Este ceva în oglindă ce se întâmplă. În timp ce tu, părintele, îți crești copiii tăi, că așa îți poruncește Biblia, și aplici copiilor tăi mijloacele biblice, dacă ești atent, vei vedea că, de fapt, Dumnezeu, care este tatăl tău, se ocupă de tine. Deci este ceva ce se întâmplă de la Dumnezeu la tine, că tu ești copilul lui, și de la tine la copiii tăi. De fapt, aș spune că ăsta este singurul mod în care copiii pot fi crescuți cum trebuie. Dacă părintele se crede un fel de zeu trimis de Dumnezeu în familia lui
care el își va pune copiii pe traiectoria corectă și dacă i-a pus pe traiectoria corectă, ei sigur vor merge așa totdeauna și nu are umilința asta, smerenia asta, aplecarea. Dacă nu are chiar momente în care stă de vorbă cu copiii lui în care să le spună, uite, noi toți suntem în același proces, eu le spun deseori. Noi suntem în același proces. Eu sunt doar pe scara asta de autoritate, sunt în punctul ăsta că așa m-a pus Dumnezeu, că sunt mai mare decât voi. Și Dumnezeu v-a dat în familia asta. Dar noi suntem implicați în același proces de sfințire. Când copiii își exprimă frustrări, că nu reușesc, că el nu poate să fie bun, că el niciodată nu o să mulțumească pe Dumnezeu, că eu atunci îi spun, uite, noi suntem exact în același loc, noi suntem în aceeași bătălie. Noi nu suntem polițiștii, milițienii tăi comuniști care stăm și te urmărim și abia așteptăm să vedem unde e greșit ca să putem să venim cu vreo corecție biblică sau să spunem vreo penalizare. Nu! Noi suntem exact pe același drum și împreună ne ajutăm unul pe celălalt. Mă bucur să aud cuvintele astea din gura unui tată, din gura mămicilor cu care eu mai interacționez. Pot să spun că am mai auzit-o, dar parcă niciodată așa de evident din poziția unui tată și cred că face bine dacă cineva a avut perspectiva asta de parenting, că eu am totul sub control și eu îi spun copilului încotro să meargă, poate ajută să mai adauge un pic de smerenie și de umilință, deși cu toții știm că asta ne cere și Biblia, indiferent cu cine avem de stat în relația respectivă. Dacă ar fi așa, să te uiți poate și la modul în care i-ai crescut pe băieții tăi până acum, dar și la familiile care au în componență un băiat sau mai mulți, care consideri tu că ar fi 3 valori importante care nu ar trebui să lipsească din formarea unui băiat? Una pe care aș menționa pentru început și care este foarte importantă tot timpul, dar mai ales în societatea noastră, este frica de Dumnezeu. Puritanii făceau o diferență între frica de Dumnezeu de sclav și frica de Dumnezeu de fiu. Adică evanghelică și cea de sclav. Evanghelică înseamnă că eu înțeleg că Dumnezeu este Tatăl meu, m-a iertat, m-a primit în brațele Lui, sunt mântuit, nu am teama asta că mă aruncă totdeauna în iad, cum are un necredincios când face rău, zice, ca să nu mă bată Dumnezeu, da? Are o frică de Dumnezeu, dar nu are o frică de Dumnezeu bazată pe o relație trainică zidită cu Dumnezeu. Are o relație cu Dumnezeu ca și creator, nu cu Dumnezeu ca mântuitor. Deci eu nu vorbesc despre frica aia de Dumnezeu a omului terorizat, da? Care încă nu știe dacă e mântuit, dacă Dumnezeu l-a iertat, dacă e în grațiile lui Dumnezeu, dacă nu, încearcă să-i câștige atenția sau favorurile sau privilegiile. Nu despre asta vorbesc, da? De ce spun că frica de Dumnezeu este una foarte importantă? Pentru că băieții noștri vor pleca mai repede decât ne gândim noi din casă. Și vor ajunge într-un milion de situații în care nu vei mai fi tu. Și dacă el nu are acea teamă de Dumnezeu, adică acea conștientizare puternică a prezenței lui Dumnezeu pretutindeni, e singur el cu telefonul în sfârșit. Nu mai spune mama cu tata că n-ai voie să stai 15 minute sau 20 sau că n-ai voie să stai azi sau că ești penalizat. E singur, gata. Poate să stea nelimitat. Poate să intre pe ce vrea el. Poate să iasă cu cine vrea el. Poate să se ducă unde vrea el. Și mai ales băieții, da? Este după aceea, nu, peer pressure, să se unească și el cu grupuri. Poate nu se nimerește să se unească cu grupul de băieți la biserică. Vrea să cunoască alt grup de băieți. Dacă în el a fost zidită, creată, prin puterea Duhului Sfânt, dar instrumental cu ajutorul părinților, această teamă de Dumnezeu, a trăi înaintea lui Dumnezeu și când nu te vede nimeni, cred că asta va fi una dintre trăsăturile fundamentale pentru dezvoltarea caracterului lui în continuare. Inclusiv la ceea ce se va întâmpla în relația lui cu ceilalți. Pentru că oamenii vor vedea dacă el trăiește de ochii oamenilor, dacă lucrează de ochii oamenilor și așa mai departe. Am un frate care, din mult mai mic decât mine, dar a fost într-o situație de felul acesta la lucru cu niște bani. El avea o muncă obișnuită, nu neapărat extraordinar plătită și așa mai departe. Și pentru că el a refuzat cu vehemență să-și asume niște bani care nu erau al lui de fapt. Și pe care șeful spunea că el nu știe nimic de el, să facă ce vrea cu ei, a refuzat cu vehemență că știa că nu sunt al lui. Atunci a săltat foarte mult, s-a ridicat în firma respectivă, doar pentru că a acționat cu frică de Dumnezeu. Și că asta trebuie să fie motivația principală. Dar lucrul ăsta, lumea are nevoie disperată de oameni care acționează corect, virtuos, când nu-i vede nimeni. Pentru că nu se întâmplă asta în general. Păi dacă poți să tragi chiulul, dacă te poți odihni, dacă poți să tragi de tine, dacă poți să faci bani fără să faci nimica, de ce nu? Știi? Eu aș zice că asta este fundamental, asta va proteja caracterul lui, viața lui, mărturia lui, viitorul lui, relația cu soția lui, după aceea
frica de Dumnezeu. Frica de Dumnezeu. Dar la băieți aș spune încă ceva, în special în generația noastră, curajul de a fi băieți. Știu că e foarte ciudat acum. În generațiile anterioare era natural lucrul ăsta. Dar acum, existând aceste confuzii de gen și această elasticitate în continuu a genului, a sexului, confuziile astea, nebunia asta, se pune o presiune socială, aș zice uneori subtilă și inconștientă asupra copiilor noștri, în special asupra băieților, de a nu fi băieți. De a încerca să se poarte ca și cum ar fi niște fete. Deci să aibă reacții de fetițe, că așa vrem să fie liniște, să fie pace, să nu fie război, să nu fie scandal și în continuu tragi de băieți și omori masculinitatea aia din ei. Și acum eu spun că ăsta este motivul, aș zice unul din motivele principale pentru care există așa de mulți gameri acum. Pentru că dacă el e în continuu opresat, că el n-are voie să aibă vocea mai ridicată, că el n-are voie să fie în nicio situație agresiv, voi vorbi imediat despre agresivitate, atunci el zice, mă duc într-o lume undeva și singura lume în care se duce, unde este primit și încurajat să fie luptător, agresiv, să construiască, să zidească, să cucerească, să zidească împărății și imperii. Deci el e într-o lume de acolo. Cum poți tu să-l convingi să iasă de acolo și să vină înapoi în lumea asta unde îl pui să poarte ca o fetiță? Îmi menționez aici, nu e rău ca fetițele să poarte ca fetițe și femeile să fie femei, da? Deci nu e rău. E rău ca bărbații să fie fete, știi? Un sfat bun pentru bărbații de astăzi este, fraților, nu fiți surori. Da? Tu trebuie să fii bărbat. Uite, să-ți dau un exemplu. Auzisem acum ceva ani de zile, dar pe mine m-a șocat la Europa FM, o jurnalistă sau cineva care lucra acolo, că trecea prin București, prin nu știu ce parc, ziua în amiază mare a acostat un bărbat, dar e evident că avea intenții malefice, și alți bărbați care treceau să uitau și introduceau capul într-o parte și plecau înainte. Cum este posibil așa ceva? Deci bărbații ăștia, băieții ăștia au fost dresați așa, au fost învățați așa, să nu se bage, să nu se implice, că o să ai probleme, să nu apere, să nu protejeze, că nu-i treaba ta, nu te băga, da? Să nu ridici glasul, să nu... Nu, ce-ar fi avut nevoie femeia respectivă atunci? Sau domnișoară, nu știu cine era. Ar fi avut nevoie de un alt bărbat mai puternic decât celălalt ca să bage unde nu-i fierbe oala și să ducă să-l pocnească pe ăla, să-l imobilizeze, să cheme poliția și să protejeze fata respectivă. Asta ar fi avut nevoie. Numai că lucrurile astea trebuie învățate. Când ne învățăm băieții, de exemplu, că am zis de agresivitate, ca să dau doar un exemplu aici, de masculinitate. Masculinitatea nu este toxică, doar că ea trebuie ghidată corect. Un taur e bun dacă îl pui să tragă la plug. Dacă îl pui în magazinul de porțelanuri, nu e bine, nu e treaba lui acolo, știi? Sigur că este doar o imagine acum, poate puțin bizară pentru unii, dar este doar o imagine. Uite, de exemplu, noi cu băieții. Mi-aduc aminte că ne eram acasă la tata ne-a spus câteva lucruri banale, simple, nu stătea foarte mult de vorbă cu noi. De exemplu, n-ai voie niciodată să intri în camera fetelor. Noi nu știam de ce. Noi nu știam, după aceea am aflat de ce. Dar atunci, la vârsta în care el ne spune, dom'le, era lege, cum să zic, s-a aplicat legea marțială atunci, dacă călcai asta. Doi, nu ieșea niciodată, de exemplu, o fată din surorile mele, eu am avut și am 4 sori, nu ieșea niciodată seara să ducă să cumpere ceva. Deci dacă se întâmpla că nu aveai pâine seara, când se întuneca. Deci când se întuneca, ieșeam noi băieții. Chiar dacă eram mai mic cu 4 ani decât ea. Eu trebuia să mă duc la farmacie, eu trebuia să mă duc după pâine. Dacă trebuia să ducem gunoiul, pe vremea respectivă erau tot felul de oameni care se duceau și căutau prin gunoaie, inclusiv noaptea, sau așteptau noaptea ca să... Și niciodată nu se duceau fetele. Niciodată. Nu era nicio excepție. Da? Sau dacă trebuia să traversez orașul să mă duc până undeva, că se întâmpla ceva. Întotdeauna ne duceam băieții. A zidit niște lucruri simple, dar absolut normale și naturale. După aceea te aștepți ca băieți să arate curtoazie fetelor, să fie sensibile cu fetele, să nu intre peste ele cum intre peste băieți și așa mai departe. Și dacă ei nu fac asta, te miri de ce? Pentru că nu l-ai lăsat să fie bărbat, da? Și nu l-ai ajutat să fie bărbat și nu l-ai învățat să fie bărbat. Apropo de agresivitate, tata, deci dacă noi ne mai hârjoneam între noi, ne mai pocneam, mai scăpam așa cumva. Dar dacă ferească Dumnezeu ai atins vreo fată, din nou, s-a plecat legea marțială atunci. Nu era nicio posibilitate, pur și simplu, să-l convingi, să-ți ceri iertare, să spui că nu mai faci niciodată. Nicio posibilitate să scapi. Asta era un lucru absolut fundamental pentru relația noastră cu femeile din viața noastră din viitor. Relația noastră cu mama. De exemplu, mi-aduc aminte că unul din frații mei a supărat odată pe mama și l-am bătut eu. Deci l-am bătut pentru că a supărat pe mama. Bine, după aceea tata a rezolvat problema, dar că nu trebuia să fac eu dreptate. Doar că nu să-i fac asta lui mama. Înțelegi? Din nou, agresivitatea nu este rea. Eu nu zic băieții trebuie să fie agresivi să se bată. Eu m-am povestit, la un moment dat am zis, noi nu ne învățăm băieții violenți.
și nu le-am cumpărat arme din astea, pistoale și așa mai departe. Crezi că ai rezolvat ceva? Au luat mături, au bătut cuie în ea și au pus lemne pe ea și au făcut o mitraleră. Măi, nu, doar el trebuie învățat. Măi, uite, armele sunt bune dacă aperi cu ele. Cuțitul este bun dacă tai pâine cu el. Dumnezeu te-a făcut bărbat puternic și e bine că te-a făcut bărbat puternic. Dar uite ce poți să faci cu puterea ta. Cu puterea ta poți să ridici, poți să construiești, poți să faci ceva extraordinar în lumea asta. Poți să protejezi pe cei mai slabi care sunt lângă tine. Vei putea să-ți folosești toate trăsăturile masculine pe care le ai într-un mod pozitiv. Asta ar fi al doilea lucru. Eu nu le pun în ordinea importanței, le pun în ordinea în care vin în minte și poate raportat la ceea ce văd în jurul meu. Deci am spus teama de Dumnezeu, asumarea, acceptarea, aș spune celebrarea masculinității sale, fundamentală, cum a valoarea căsătoriei. Nu știu dacă ai observat, generația următoare se căsătoresc foarte greu, amână foarte mult căsătoria, unii au copii foarte greu. Chiar a devenit, nu știu dacă e conștient, au devenit o ofensă să întrebi pe cineva dacă are copii. Chiar dacă vrei să întrebi de bucurie, eu întreb din reflex. Eu cum am crescut în familie mare, soția mea a crescut în familie mare, tata, e ceva generațional, adică e o genă care întreabă, bă, vrem să vedem copii. Câți copii aveți? Tu întrebi de bucurie și vezi, pe unii oameni, eu nu vorbesc de persoane care nu pot să aibă copii acum, da? Și nu întreb de întrebări din alea care se nasc dintr-o teologie găunoasă, că există undeva niște suflete în cer pentru fiecare familie și ăsta trebuie să-i actualizeze și te apucă panica că ăla n-are copii. Deci nu vorbesc de asta. De bucuria aia de vedea pe oameni. Mă, aveți copii? Cum sunteți? Vă bucurați? Care treaba, da? Cred că băieții care sunt crescuți, foarte mulți băieți care sunt crescuți hedoniști, egolatri, idolatri, pentru propria lor persoană și propriile lor pofte, mulți dintre ei nu se căsătoresc sau dacă căsătoresc nu vor să aibă copii, tocmai din pricina aceasta. Ei nu au înțeles valoarea căsătoriei. Eu personal cred despre mine și cred ca normă și cred asta din Sfânta Scriptură, începând cu Geneza, Dumnezeu după ce a făcut-o pe Eva, a creat-o pe Eva, a căsătorit-o. A fost atât de important, a fost fundamental pentru dezvoltarea societății umane. A fost fundamental pentru construirea lumii. Eu nu aș fi avut extraordinar de mult, excesiv de mult din ce am astăzi și din ce sunt astăzi și din ce am construit astăzi cu soția mea. Nu ar fi existat. Pur și simplu ar fi fost o altă traiectorie a vieții. Copiii trebuie învățați de mici să iubească căsătoria. Am fost în tabăra de homeschooling și băiatul nostru mare se jucau acolo cu copii, toți foarte mulți copii. Și într-o seară făceam un joc cu ei de întrebări și răspunsuri. Și puneam tot felul de întrebări. Care a fost cel mai urât visa tău? Care e cea mai mare dorință ta? Care ar fi meseria pe care ți-ai dorit să o faci cel mai mult? Tot felul de asta. L-am întrebat. Zi-mi din toată viața pe care tu ți-o aduci aminte de acum, care a fost cea mai traumatică, cea mai dureroasă, cea mai experiența ta? Și mă așteptam să spună ceva din familie, poate, nu știu, ceva ce s-a întâmplat între noi. Și el a zis că eram în tabăra de homeschooling și 2 fete fugeau după mine. Eu m-am bucurat, măi, dacă spui asta la 12 ani, la 11 ani, la 12 ani, în regulă, știi ce o să se întâmple peste câțiva ani de zile, o să zic că, bă, care-i cea mai frumoasă experiență ta când fuge el după fete, știi? Dar e normal la o vârstă, doar că ei trebuie ajutați copiii de mici. Eu am auzit părinți vorbind în fața copiilor, nu vă căsătoriți, Doamne, trăiți liniștit, trăiți-vă viața așa. Când ai să tragi tu concluzia că ai suficient de multe lucruri, că te-ai dezvoltat suficient, că așa, sunt alții care se căsătoriți la 50 de ani. Apoi tu, băiețe, ai tot timpul din lume. Și fac această infuzie, care eu cred că e o infuzie de otravă în sufletele copiilor lor, că relația maritală este ceva secundar, este ceva ce poți lua de printre multe alte lucruri. Că nu este ceva fundamental pentru dezvoltarea ta ca persoană, pentru construirea vieții tale, pentru construirea unui viitor împreună, pentru construirea unei moșteniri generaționale pe care să o dai în continuare. Nu este posibil asta fără soție sau fără soț. Nu este posibil, pur și simplu. Și mi-aș dori ca asta să fie o valoare care să fie transferată copiilor. Și dacă tu ai o căsătorie grea, cumplit de grea, înțelege că nu toți au căsătoriile alea cumplit de grele. Și dorește-ți mai degrabă ca copiii tăi să nu aibă căsătoriile alea grele, ci să aibă căsătorii ușoare și discută despre asta cu copiii tăi, pentru că dacă nu, deși copiii s-ar putea să urască lucrurile pe care le văd între părinți, pentru că doar asta au văzut, s-ar putea să copie la un moment dat exact lucrurile respective. Îmi place foarte mult ce valori ai ales. La unele nu m-am gândit, dar acum, analizându-le așa și gândindu-mă și la tatăl tău cum l-ai pomenit, mi se pare că pentru toate cele 3 valori, noi, în calitate de părinți, în
secolul ăsta trebuie să depunem eforturi majore ca să le putem implementa în inima și în mintea băieților noștri și poate nu doar a băieților, că unele merg și aplicate pe fete. Sigur. Dacă un părinte, nu știu, se simte deja copleșit că ne-a ascultat și ce sus a ridicat ștacheta și standardul Andrei, mi se pare că sunt pierdut. Chiar mi-am dorit să iau ceva din asta, dar deja parcă nu mai pot să-l ascult, că mi se pare că e foarte, foarte greu. Prea multe sunt pe umerii mei. Ce ai spune unui tată care deja se simte depășit de situație? Deci, să fie foarte clară. Life is a mess. Deci, familiile noastre nu sunt expuneri de bibelouri și de porțelanuri. Noi nu suntem într-un magazin cu bijuterie aici. Noi suntem într-un atelier cu bijuterii. Și într-un atelier câteodată este foarte multă mizerie. Într-un atelier câteodată tu, ca cel care prelucrezi materialul, faci greșeli. Și nu-ți iasă și trebuie să iei de la capăt și trebuie să vezi ce poți repara. Cum ai spus și tu, noi prezentăm standardele acum și ceea ce vrem să facem. Noi trebuie să știm care e obiectivul nostru ca să ajungem acolo. Dacă tu nu ai un obiectiv înalt, cel mai probabil nu-l vei atinge. Mai degrabă să-ți dai un obiectiv înalt, dar real și realist. Da? Nu ceva iluzoriu, decât să-ți dai un obiectiv prea jos și să-ți dai seama că puteai să faci mai mult, că au făcut și alții mai mult și puteai și tu. Și aici intervine și harul lui Dumnezeu. Din nou, ne ducem la zona aceea de perfecțiune. Așa am observat eu, mi se pare că foarte mulți părinți din generațiile care vin după mine au o tendință spre perfecționism, să facă lucrurile absolut perfect, să nu facă absolut niciun fel de greșeală. Uneori s-ar putea să te deruteze asta și mai mult să te descurajeze, să nu te ajute, să te paralizeze. Să ai nopți din astea de panică și de vinovăție profundă, că tu nu faci ce trebuie să faci cu copiii tăi și așa mai departe. Eu cred că acolo puțin ai intrat în zona lui Dumnezeu. Ai luat puțin din atributul acesta al lui Dumnezeu, a tot suficienții și a perfecțiunii sale, pe care tu nu îl ai. Creșterea copiilor și educarea copiilor noștri se face 100% în dependență de harul lui Dumnezeu. La finalul fiecărei zile, fără excepție, este necesar să apelez la harul lui Dumnezeu pentru ceea ce s-a întâmplat între mine și copiii mei. Că nu am făcut niciodată totul perfect. Și eu cred că asta vrea să cultive Dumnezeu în inimile noastre, o dependență totală de harul lui. Nu o disperare totală că nu am reușit să ajungem la standardele pe care noi ne le-am trasat sau cuvântul ne le-a trasat cu privire la creșterea copiilor noștri. Dar nu uitați, sunteți într-un atelier acum. Copiii sunt în formare acum. E normal să fie tărăboi câteodată. E normal să fie lucrurile date peste cap. Copiii au venit în lume neștiind nimic despre nimic. Și apropo, ei sunt în dezvoltare și uneori etapele îți dau senzația că ei de la capăt cu lucrurile respective. Băi, dar nu ți-am spus. Da, ai spus, așa este. Dar el este într-o altă etapă acum. Și trebuie să-și reamintească, dar nu suntem la fel noi în relația cu Dumnezeu. De ce nu te duci odată pe an la biserică? Te zice, păi noi știm lucrurile astea. Uite câteodată lucrurile pe care le știi când ți le spune de la amvon predicatorul sau ți le spune cineva la ora de rugăciune sau când ți le spune, parcă sună nou, parcă te atinge într-un mod total diferit, deși a fost versetul ăla banal acolo în Biblie și ai trecut peste el de sute de ori. Noi suntem copii puțin mai mari. Eu la bărbați le spun, noi suntem copii cu barbă. Asta este diferența, da? Eu nu neg acum că avem o anumită experiență și o anumită, că nu s-a dezvoltat ceva noi. Deci eu nu neg asta, dar în relația cu Dumnezeu tot asta suntem. Când te pui pe genunchi, chiar dacă ești bărbat în toată firea la 40 de ani, câteodată plângi înaintea lui Dumnezeu. Și vorbești ca un copil disperat cu Dumnezeu. Pentru că este tatăl tău. Atunci îți deschizi inima, poate cum nu ți-o deschizi, sper că nu ți-o deschizi înaintea niciunei persoane în felul în care ți-o deschizi înaintea lui Dumnezeu. Deci e normal să fie așa. Nu trebuie să ne apuce disperarea pe niciunul dintre noi, având în vedere harul lui Dumnezeu. Nu trebuie să ne apuce disperarea pentru că știm că noi suntem în procesul ăsta de formare în timp ce copiii noștri sunt formați. Nu trebuie să ne apuce disperarea pentru că suntem într-un proiect. Suntem în atelier acum. Noi suntem cu produsul finit pe tarabă. De asta mă îngrijorează părinții care iasă la vedere foarte ușor cu copiilor și uite, domnule, cumva, poate nu spune așa, uite ce exemplare, uite ce am reușit să fac, uite, domnule, la 5 ani. Eu zic să mai stai puțin, cred că e puțin cam de vreme, nu crezi? Ia să treci puțin pe la vârsta în care copiii intră în pubertate, să treci puțin pe la adolescență, unde vin crizele majore în viața copilului și de identitate și schimbări hormonale dramatice, îi se schimbă vocea, încep să alege hormonii în el ca la cursele de raliuri și după aceea atunci să vezi, când treci prin toate etapele astea, să vezi cam ce-o ieși din copiii tăi, știi? Dar din noi suntem chemați să fim însoțitorii, supraveghetorii, păstorii, profeții, ajutoarele copiilor noștri în procesul ăsta. Și în tot timpul ăsta ei sunt în atelier. Nu la voia întâmplării, nu pleacă de acasă la 12 ani. De ce nu pleacă de acasă la 12 ani? Că nu s-a terminat. Încă e de muncă acolo. Da? Deci este un proiect extraordinar.
și să te gândești că Dumnezeu te-a folosit pe tine, un instrument așa slab cum te vezi, pentru formarea copiilor tăi. Pentru că ce sunt copiii tăi azi vor fi o parte nepoții tăi, în generația următoare și strănepoții tăi. Sunt lucruri care se transmit. Da? Modalități de gândire, valori, o grămadă de lucruri care constituie această moștenire generațională. Deci nu fiți disperați că Sfânta Scriptură ne-a dat proviziile de care avem nevoie și promisiune, Dumnezeu ne-a dat promisiuni extraordinare pentru ca să facem procesul ăsta de echipare a copiilor noștri, să-l facem așa cum trebuie. Nu perfect. Deci dacă scoți din cap că vei face lucrurile perfect, de aici înainte lucrurile sunt cum trebuie. Da, ce reminder bun. Cred că uneori pierdem din vedere că noi avem slujba asta pe care trebuie să o facem mână în mână cu Dumnezeu, cu harul lui și întotdeauna să ne întoarcem la Scriptură și la ce ne spune Scriptura. Am impresia uneori că cei care ascultă Vulnerabil sunt așa într-o căutare continuă, de asta țin mereu să ne reîntoarcem la Scriptură și să le readuc aminte că acolo este, de fapt, izvorul vieții când tu ai falimentat sau chiar dacă ai reușit și ai avut succes în ce ți-ai propus, tot acolo trebuie să te întorci cu smerenie, chiar dacă ai avut un succes. Lasă-mă să-ți mai spun ceva. Care e cealaltă opțiune? Cealaltă opțiune, dacă eu mă simt, de exemplu, neputincios, eu nu pot să fac ce să vorbești aici. Ok, care e cealaltă opțiune? Să nu faci? Da, asta e. Bun, a nu face este de 10 ori mai rău decât a face și a greși. Deci a face și a greși și a încercat de 100 de ori, crede-mă, oricât ai fi tu de slab, dacă faci de 100 de ori, tot o să încerci să faci puțin mai bine a 100 oară. Nu se poate să fii tu chiar falimentarul absolut. Deci varianta aia oricum este mai bună. Și în timp ce tu încerci să faci mai bine toate lucrurile pe care trebuie să le faci față de copiii tăi, oricum tu vei deveni mai bun. Nu doar că vei face mai bine în viața lor. Oricum va fi mai bine pentru ei și dacă se vor uita în spate și spune, bă, tata meu a fost falimentar. Bă, dar mi-aduc aminte cum încerca săracul să chinuia, să ne explice și el ceva, să ne... Băi, îl apreciez pentru lucrul ăsta. Eu sunt 100% sigur că așa vor privi copiii, decât la un tată care spune, ăsta era absent, n-avea nicio treabă, ăsta ca și cum n-avea copii. Ăsta era dispărut. Când venea acasă să parca, în rest el era decolat în altă lume. Era transportat în altă lume. Deci, oricum, varianta de a nu face și de a lăsa lucrurile așa lejer, lasă că... cum am crescut noi, o să crească toți. Oricum, varianta asta este mult mai rea decât oricare variantă în care cineva spune, voi încerca să fac mai bine. Vreau să fac lucrul ăsta. Uite, mă gândesc la un plan în care să fac asta. E foarte bine că ai punctat asta și sper că asta le dă și mai mult curaj și ca să ne întoarcem cumva la punctul central al temei noastre, aș vrea să ne explici așa foarte pe scurt ce este teologia, că mi se pare că noi vorbim despre ea, dar unii, dacă i-ar întreba copiii, poate, uite, să le explici ca pentru un copil de 4-5 ani, dacă i-ar întreba copiii, n-ar ști ce să răspundă. Și pe lângă asta, de ce este important să știm noi ca și adulți despre ea, dar și să învățăm pe copiii noștri? Dacă le-aș explica copiilor mei ce este teologia, le-aș spune că teologie vine din limba greacă, format din două cuvinte, teos, care înseamnă Dumnezeu, și logos, care înseamnă cuvânt. Da, cuvântul despre Dumnezeu, prin care tu ajungi la cunoașterea de Dumnezeu. Teologie este cunoașterea de Dumnezeu. Dai niște informații, noi discutăm, vorbim ca să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Asta este teologia. Seara când discutăm din Scriptură, noi facem teologie. Ziua când îl opresc pe copil și spun, nu ai voie să-l lovești pe fratele tău, pentru că, uite, Biblia a interzis lovirea fratelui tău, care în multe situații a dus la crimă și la alte lucruri, și de asta trebuie să oprească acum. Da, o travă asta din inima ta de răutate care duce la lovirea fratelui tău, care în viitor lucrul ăsta hrănit și necontrolat, sigur nu-i cazul nostru, poate să ducă la lucruri, dar eu n-am vrut să-l lovesc așa de tare. Vezi că atunci când lovești, tu nu poți să calculezi consecințele. De asta Dumnezeu ți-a spus de la bun început. Controlează-ți întâi răutate din inimă, că după aceea tu nu o să mai poți controla ce iasă în exterior. Da? Noi facem teologie atunci. Deci nu există părinte care să facă teologie. Aici ar fi punctul la care trebuie să pornim. Toți părinții fac teologie. Diferența este că unii fac teologie proastă, alții fac teologie bună. Asta este sigura diferență. Deci este inevitabil să nu vorbești despre Dumnezeu. Și când taci și nu vorbești despre Dumnezeu, spui că poți trăi ca și cum Dumnezeu nu există. Deci tu teologie vei face oricum. Copilul oricum va crește cu o teologie. Întrebarea este cu ce fel de teologie va crește. Asta este teologia. Cunoașterea despre Dumnezeu.
Da, ce interesant cum ai zis că și când nu vorbim putem să facem teologie. Uite, la aspectul ăsta chiar nu m-am gândit. Dar să facem așa un exercițiu imaginar. Avem un tată care ne ascultă și el zice, ok, am înțeles ce este teologia, dar, deși am crescut în biserică, eu nu știu multe lucruri despre Dumnezeu. Și până acum poate am mai citit 1-2 versete cu ei, am încercat să-mi fac timp, dar nu am fost foarte consecvent. De unde ai începe? Eu aș zice așa, explică-ne în linii mari care sunt doctrinele credinței creștine, care stau la baza acestei cunoașteri a lui Dumnezeu. Ce ar trebui să le explicăm copiilor noștri, poate de când pot să vorbească, hai să zicem așa, că când sunt bebeluși ar fi prea complicat. Care sunt doctrinele de bază ale credinței creștine? O să ocolesc puțin întrebarea ta, dar o să mă duc tot acolo. Uite, eu aș recomanda așa, hai să dăm niște lucruri super practice. Pentru că multe persoane mi-au spus, m-am apucat de catehism și uneori mi s-a părut puțin prea complicat, prea teologic. Copiii se plictiseau, copiii adormeau, copiii se uitau pe pereți, copiii nu știu ce. Ok, vă dau, uite, câteva idei. Noi, de exemplu, cu copiii noștri, fiindcă avem 3 copii, copiii de vârste diferite, nu toți copiii înțeleg la fel. Și atunci trebuie să le cobori la cel mai mic. Zicea un predicator când noi făceam homiletic la școală, zice, când dai mâncare la animale, trebuie să dai la animalele care mănâncă cel mai de jos. Calea care cu capul sus poți să plece. Și acum, apropo de asta, deci tu nu trebuie să faci acolo o teologie să te dai mare. Nu, tu trebuie să vorbești pe limba copilului ăla mic să înțeleagă ce vrei tu să spui. De exemplu, eu consider că predicarea mea este eficientă, că dacă spun o chestie amuzantă în predicare, copiii râd. Dacă copiii nu râd, înseamnă că nu sunt atenți, că-s decolați. De exemplu, într-o predică am zis despre Moise, care i-a zis lui Faraon, zice, noi o să ne luăm tot de aici din Egipt și nu o să rămână nicio unghie. Și am zis, așa în glumă, am zis, bă, nu știu ce să gândim Moise că poate să facă cu unghia aia în pustie. Și copiii au pufnit în râs. Copiii erau atenți la jumătatea predicii. Ăsta este scopul. Acum mă întorc. Îți dau câteva idei. Uite, poți să încep cu un catehism. Sunt catehisme foarte simple, ușor, unde ai întrebări și răspunsuri. Deci tu pui întrebare. Care este scopul final al vieții? Și îți dă răspuns. Scopul final al vieții este să-L slăvim pe Dumnezeu, să ne bucurăm de El. Da? De ce ne-a creat Dumnezeu? Sau tot felul de întrebări din astea. Și tu poți să faci în fiecare seară câte o întrebare. Dar gândește că dacă ai făcut 365 de seri, ai făcut 365 de întrebări. De fapt, ai făcut catehismul ăla poate de 2-3 ori. Și sunt pe internet catehisme traduse în limba română. Dacă nu știi ce să faci. Și în catehismul ăla, întrebările sunt grupate pe întrebări despre Dumnezeu, întrebări despre biserică. Și atunci, după un an de zile, copilul are o imagine largă despre Dumnezeu. Nu trebuie să poată să-ți facă el să-ți grupeze doctrinele și așa mai departe. Dar acolo, în mintea lui, în sufletul lui, sunt sădite idei fundamentale despre cele mai importante domenii din viața omului. Alteori, de exemplu, noi am trecut prin cele 10 porunci. Am luat câte o poruncă în fiecare seară și am zis, să nu ai alți Dumnezei afară de mine. Noi putem să avem alți Dumnezei? Păi nu, că noi nu ne închinăm la... Ia hai să ne gândim puțin mai bine. Când tu, Dumnezeu îți spune, uite, vreau să mă pui pe mine pe primul loc atunci când fratele tău ți-a jucării. Și tu spui, nu, jucăria mea este mai importantă decât ce a spus Dumnezeu. Deci trebuie să cobori la mintea lui acolo și la situațiile prin care el trece. Ok, și am trecut prin cele 10 porunci. Odată am trecut prin rugăciunea Tatăl nostru. Am luat fiecare, Tatăl nostru. Măi, e important că Dumnezeu e Tatăl nostru. Ce înseamnă să fie Tatăl nostru? Care ești în cerul? De ce spune că e în cerul? Nu Dumnezeu pretutindeni. Și am luat fiecare expresie în fiecare seară. În 10 zile sau ceva de genul ăsta am trecut prin rugăciunea Tatăl nostru. Ce înseamnă să sfințești numele lui Dumnezeu? Nu e El Sfânt. Ce înseamnă să fie împărăția lui Dumnezeu? Ce împărăția lui Dumnezeu? Ce împărăție, măi? Voi știți? Discutăm lucruri de astea foarte, foarte simplu, de nici nu într-o manieră din asta bisericoasă, eclesială, da? Cultică. Foarte adus așa acasă și la mintea copilului. Acum, de exemplu, noi trecem prin Proverbe 28. Am luat un capitol din Proverbe 28 și citim un singur proverb seara. Pur și simplu, un singur proverb. Îl citim și discutăm despre el. De exemplu, aseară am avut un proverb care spunea, cel care trăiește în neprihănire va fi scăpat sau mântuit, dar cel care umblă pe 2 căi sau pe căi strâmbe va cădea în groapă. Și am început să ne gândim la situații din viață în care se întâmplă asta. Am făcut aplicații pentru viața noastră, am confirmat toți că Biblia are dreptate în ce spune, că am experimentat și noi fiecare din cele 2 variante. I-am întrebat pe voi pe ce cale vreți să mergeți, dacă ați văzut că așa sunt. Toți au zis că vor să meargă pe cale neprihănită. Bun, hai să ne rugăm să mergem pe cale neprihănită. Ne-am rugat și ne-am dus fiecare la somn. Deci nu trebuie făcut ceva complicat, dar gândește-te, pentru mine a fost revelator un lucru. Fratele Marius Crucerul, știi. Deci odată la un curs, eu eram necăsătorit, atunci eram abia întors la Dumnezeu, mă rugam o oră dimineață și o oră seara, literal. Și ne-a zis așa, dacă nu aveți o viață de rugăciune, începe cu 5 minute. Și eu m-am gândit, păi, profesor de teologie, să spui să te rogi 5 minute la studenți la teologie. Tată, trebuie să te rogi ori întregi.
Când m-am căsătorit și au venit copiii, unul după altul, și au început să plângă noaptea, și au început să aibă nu mai îmi găseam alea 5 minute. Mi-am dat seama, wow, dacă mi-aș lua eu alea 5 minute. Dar ulterior, vedeți ce impact au niște sfaturi bune. Când am început conferințele pe familii și să scriu despre familie și să predic despre familie, și întrebam, nu am timp, nu știu cum să fac. Mi-am dat seama cât de important e să spui, începe cu 5 minute. Uneori se extinde pentru că copiii vor să discute. Profită de toate momentele în care copiii duc ei discuția mai mult. Da? Înseamnă că ei s-au deschis, atunci mergi pe calea aceea și dai drumul cât merge. Dar gândește-te să ai 5 minute în fiecare seară, 300 de zile. 5 minute în fiecare seară, calculează cât de mult timp ai vorbit cu copiii tăi din Cuvântul lui Dumnezeu. Cât de mult timp. Gândește dacă te-ai rugat de 360 de ori. Gândește dacă ai câțiva ani de zile în care tu te-ai rugat de câteva mii de ori cu copiii tăi. Ca să nu mai punem momentele sper în care vă rugați la masă. Este extraordinar, este extraordinar. Și n-ai făcut mult, ai făcut 5 minute din 24 de ore. E foarte puțin. Gândește că lumea îl otrăvește poate la școală și colegii și alții îl otrăvesc ore întregi și tu ai dat numai 5 minute, dar foarte puțin. Dar e bine și atâta. Nu? Faptul că seara copilul se duce la somn cu gândul la Dumnezeu. Că peste întunericul nopții, în mintea lui dospește ceva din Cuvântul lui Dumnezeu. Copiii noștri au venit, s-au plâns, că au avut un coșmar, că au visat ceva, că au văzut monștruleț, tot felul de lucruri astea. Hai să ne rugăm. Hai să ne rugăm. S-a întâmplat de foarte multe ori. Ai mai visat? N-am mai visat nimic. Nu, vezi? Uite. Și să-l încurajezi și să-i pui în mintea lui cuvânt. Asta spun eu. A spune că dacă tu treci prin Scriptură, vei atinge oricum doctrinele fundamentale din Biblie. Este imposibil să nu le atingi. Despre Dumnezeu, despre mântuire, despre sfințenie, despre biserică. E imposibil să nu le atingi. Dacă mergi prin Cuvântul lui Dumnezeu, mi-am adus aminte, odată am trecut prin Efeseni, nu prin binecuvântările care sunt listate acolo. Alegerea, înfierea, moștenirea, pecetuirea și așa mai departe. Și am prezentat noi o imagine, am inventat noi o poveste, cum ar fi cineva care e ales, care e făcut copilul lui, face al face moștenitor peste toată, păi face document de proprietate, el e prea mic, nu poate să se ocupe de lucrurile alea, îi pune o parafă, un sigiliu, ai pecetea. Am încercat să le dăm niște imagini ca ei să înțeleagă doctrinele alea fundamentale de acolo din Efeseni. Asta ar fi câteva idei. Și de obicei, seara când aveți voi momentul ăsta în familie, tu conduci și coordonezi momentul, din ce înțeleg. Uite cum facem noi. Cristina este povestitoarea casei. Ea are timp și cu cel mare, să duce și citește cu el ceva din Biblie, doar ei doi personal. Are timp cu James, cel mai mic. El are alte cărțuli pe care le citește și vrea să le citească mama. Într-o seară m-am bucat și eu să citesc. S-a uitat așa puțin la mine, ciudat că am început să citesc. Nu citești ca mama. I-am citit un nume acolo, mă corecta la fiecare personaj, că nu-l pronunțam cum îl pronunța mama. Și am zis, băi, a doua seară am zis, nu mai vrea tu să continui să-i citești poveștile astea, numai ea nu se putea împărți, da? Deci facem lucruri diferite. Noi, în ce privește creșterea copiilor noștri sau educarea teologică a copiilor noștri, facem diverse lucruri. Sunt povești foarte bune, care au teologie foarte profundă în ele. Și încercăm să contribuim amândoi. Sunt plecat de foarte multe ori de acasă și face soția mea cu ei. Sau soția mea câteodată îl pune pe cel mare, îi zice trebuie să te pregătești de seară, să citești un verset din Scriptură, să ne spui ceva din el și apoi ne vom ruga, da? Încearcă să-i formeze. Tu nu știu dacă știi câte femei literal frustrate sunt pentru că bărbaților nu fac nimic. Disperate, pur și simplu. În criză, că bărbaților nu fac nimic. Tocmai asta voiam să te întreb. Ce facem sau ce se întâmplă când tatăl nu vrea sau nu știe, tot se dă înapoi că zice nu știe cum să-și conducă familia, nu doar fi spiritual. Cum ar trebui să arate dinamica într-o familie de genul ăsta? Pentru că, da, este cu adevărat o problemă și o văd și se perpetuează și în mesajele pe care eu le primesc. Ați zice așa, sunt câteva lucruri pe care tu le poți face față de el, trebuie să vezi ce tip de bărbat ai. Sunt bărbați care funcționează când l-ai chemat la comisie, știi? Băi, trebuie să avem o discuție foarte serioasă. El numai atunci te ia în serios. Sunt al bărbați care funcționează foarte bine când le transmiți mesaje subliminale, așa, subtile. Sunt alți bărbați care reacționează foarte bine la încurajare. Aș zice foarte mulți dintre ei. Este gazul fundamental pe care funcționează bărbatul. Când l-ai încurajat, da, dacă el o încercat și să-i spui, băi, tu ar trebui să fii păstorul bisericii. Deci cum ai vorbit tu seara asta la copii? Nu știu, nu să-l minți. Sunt bărbați care citesc foarte mult. Dă o carte în care se vorbește despre asta, da? Expune-l într-un loc în care poate să fie confruntat cu realitatea asta. Trimite la o conferință cu bărbații în care știi că vine cineva care încurajează și care vorbește despre lucrurile astea. Da? Gândește-te la câteva idei, femeile sunt foarte creative, sunt sigur că vei găsi ceva. Dar dacă nu reușești, și știu că sunt bărbați din ăștia care
Acum să fim sinceri, mulți dintre ei poate nici nu sunt născuți din nou și nu au niciun apetit spiritual interior ca să facă lucrurile astea. Doar că ei se tem că nu se pricep și n-ar vrea să facă de rușine în fața copiilor sau a soției, n-au niciun interes, da? Și poate nici ei nu-și dau seama că ei sunt morți spiritual și ăsta este motivul pentru care ei nu se gândesc la sufletele copiilor lor, la formarea lor în viitor, da? Sunt mulți bărbați de felul acesta în bisericile noastre. Dar îți spun că dacă nu poți să rezolvi în niciun fel, fă tu. Deci fii eunice, fii Lois și Dumnezeu, sunt 100% sigur că te va binecuvânta. Sunt 100% sigur. Deci nu aștepta după el, din punctul meu de vedere. Tu nu ai nevoie de bărbatul tău ca să ai acces la Dumnezeu. Deci el nu este preot în familia ta în sensul de mijlocitor între tine și Dumnezeu. Bărbatul tău nu are niciun centimetru în plus mai aproape de Dumnezeu față de tine. Tu ești la fel de apropiată de Dumnezeu ca și de el. Și de fapt, dacă el nu e născut din nou, tu ești aproape de Dumnezeu și el nu este. Și de fapt, dacă el este născut din nou și nu-și face datoria, după ce i s-a spus, după ce i s-a explicat, tu ești aproape de Dumnezeu și el este în păcat. El păcătuiește pentru că nu face datoria care este lui în familie înaintea lui Dumnezeu. Eu aș zice acestor surori să facă ele, pur și simplu. Să se apuce și să facă ele, pur și simplu. Da? Și da, speranța mea este că Dumnezeu, asta e speranța mea, că Dumnezeu va cerceta mulți bărbați. Adevărul este că am luat o moștenire tare rea. Am luat o moștenire tare rea în care bărbații nu au fost educați zeci de ani de zile, nu au crescut cu în acest vibe de catehizare familială și fiind obișnuiți așa e foarte greu să-i miști. Ei au proiectele lor, acolo văd, el s-a dus la muncă, a pus 3 cărămizi, vede că o construit ceva. Au venit acasă și a spus la copilul lui ce s-a întâmplat. S-a întâmplat ceva sau nu s-a întâmplat? Da? Dacă nu ai o vedere spirituală pe termen lung asupra viitorului, asupra generațiilor următoare, e puțin dificil. Și astea se învață, pur și simplu se învață. De asta și vorbim despre ele acum. Într-adevăr, e, nu știu, un peisaj așa de sumbru din punctul ăsta de vedere, Este. pentru că văd multe soții care efectiv se topesc din cauza durerii ăsteia interioare și se roagă ca Dumnezeu să le schimbe inima, dar acum vorbind și ascultându-te mă gândeam dacă bărbații noștri, soții noștri s-ar putea să se simtă inferiori nouă, pentru că, uite, observ așa un val în rândul mamelor, mai tinere sau mai puțin tinere, care caută foarte mult să se documenteze, să crească și din punct de vedere emoțional, spiritual, chiar în cunoștințe spirituale, teologice, mergând spre apologetică, își cumpără cărți, cum ai zis tu, micul catehism, o să îl pun în descriere ca să ajungă la cât mai mulți părinți, că știu despre ce vorbeai. Și ele se dezvoltă în apropierea copiilor lor, cresc și ele din multe puncte de vedere, în timp ce soții lor rămân cumva pe loc. Ei înaintează într-adevăr cu munca, poate au un progres profesional extraordinar, dar în familie lucrurile rămân cumva la același nivel și spiritual la fel. Există vreo posibilitate prin care soții noștri să se simtă inferior nouă, fiindcă noi de bunăvoie investim mai mult în dezvoltarea asta? 100%, dar cred că e o prostie. Să spun, este o prostie să fii deranjat că soția ta este foarte bună teologic. Deci e o prostie crasă, cum zic, colosală, ceva greu de înțeles. Deci eu ar trebui când îmi văd soția dezvoltată să zic, wow, dar asta de unde le știi, asta de unde l-a. În același timp, măi, tu nu vrei să te simți un prost lângă soția ta, pune și tu mâna pe o carte. Vreau să spun, am fost pe toată planeta asta aproape, poate exagerez, pe jumătate din planetă, în foarte multe locuri, vreau să spun în foarte multe cadruri, cu foarte mulți oameni, tot felul de oameni, de la oameni săraci, la oameni bogați, tot felul de situații și de cadre. Am fost la discuții, la cafele, la mâncare și am văzut bărbați de tot felul discutând teologie grea în tot felul de cadre. Deci nu-ți trebuie, gândește cât de mult călătoresc bărbații acum cu mașinile. Gândește cât acces ai, cât de mulți au acces la o grămadă de informații pe podcasturi, pe predici și au timp să asculte zeci de ore, sute de ore să asculte. Și nu fac asta. Deci dacă vrei, din punctul meu de vedere, dacă vrei să te educi teologic acum, nu ai, în general vorbesc, dacă nu lucrezi într-o fabrică unde bubuie mașinăriile și trebuie să fii cu protecții pe urechi, în general te poți educa teologic. În general poți să faci asta. Aproape orice bărbat. Și îți spun, medici, afaceriști de tot felul, oameni, discutam teologie cu ea, oamenii erau înainte. Deci erau la curent cu ultimele discuții, cu ultimele controverse. Ascultau, citeau, discutau între ei. Mai erau din ăștia mai tăcuți așa? Băi, dacă nu știi,
taci și ascultă. Du-te în grupuri de oameni în care ăștia vorbesc și zic, bă, mă bucur să fiu cu voi. Sincer, învăț o grămadă de lucruri de la voi. Uite, eu nu sunt, dacă tac, să știți de ce. Tac că vreau să învăț. Tot poți să faci ceva. Nu există să nu poți face mica. Eu nu zic să te duci într-un grup de surori să faci studiu biblic cu ele. Du-te într-un grup de bărbați. Alegeți bine grupul de bărbați. Dacă nu ai grupul ăla de bărbați, deschideți telefonul și în loc să te uiți la porcării pe YouTube, pe Reel-uri, când ești în pauză de masă, pune-te și ascultă ceva cum trebuie, ca să fii și tu educat, ca să fii și tu format. E și o chestie, mi se pare, de masculinitate. Măi, dezvoltă-te spiritual. Nu te dezvolta doar dintr-un punct de vedere. Dar ești bun în meseria ta, gata, sunt în regulă. Nu ești. Trebuie să fii un om format teologic. M-am întâlnit cu cineva acum și spunea așa, avea următoarea regulă în viața lui. Cu cât creștea pe plan profesional, trebuia să crească și teologic. Deci el se pregătea teologic, inclusiv pe cursuri. Zice, dacă m-am ridicat pe plan profesional, trebuie să mă ridic și pe plan teologic. Nu este normal ca eu să cresc doar în meseria mea. Eu trebuie să cresc în cunoașterea lui Dumnezeu, în capacitatea mea de a vorbi despre Dumnezeu. Pentru că acolo când te-ai dus în locul în care tu ești să fii o bună mărturie, să poți vorbi frumos despre Dumnezeu, să poți vorbi inteligent despre Dumnezeu, să poți vorbi clar, precis, exact despre Dumnezeu. Nu să vorbești mai grozav despre lucrurile tale decât despre lucrurile lui Dumnezeu. Eu asta aș spune. Da, și cred că ar trebui să o luăm fix invers, să creștem prima dată teologic și spiritual și apoi profesional, sau în ce facem noi astăzi se aplică și femeilor și bărbaților. Pentru că ne-ai zis deja cam cum are loc modul în care voi împărtășiți Biblia și Scriptura cu băieții. Mă gândesc dacă și tu ai frământări, că poate o să ajung așa, în fața unei învățături nici albă, nici neagră, și totuși să fie cuceriți de ea sau să devină confuzi. Cum îi pregătești pe băieții tăi astfel încât să poată să discearnă, să aibă discernământ între ce este jumătate de adevăr și adevăr complet? Uite, aici spune un lucru foarte important. Foarte mulți părinți greșesc pentru că nu vor copiii lor niciodată să se certe. Eu cred că asta a distrus foarte multe relații dintre soț și soție. Auzi, noi nu ne-am certat niciodată. Voi nu sunteți căsătoriți. Ori ești plecat tot timpul de acasă, ori ești mincinos. Ori vorbește numai ea, ori numai el. Și el tace și zice, eu nu m-am certat niciodată, că eu am tăcut din gură. Nu m-am înnebunit un om lângă mine. Deci nu. Noi trebuie să învățăm să ne certăm într-un mod corect. Îți dau un exemplu. Ne certăm fără să strigăm unul la altul, ne certăm fără să ne înjurăm unul pe altul, fără să ne jignim unul pe altul, aducem discuțiile contradictorii dintre noi pe masă în mod intenționat. Uite, hai să ne certăm. Eu zic ceartă acum, întind termenul ăsta ca să intre acolo foarte multe discuții din astea contradictorii, da? Și să ceartă copiii noștri între noi, nu țipă, nu se jignește, hei, gata, ați încheiat, vii tu și faci dreptate acolo ca un milițian, ai luat jucăria de la ăla, ai dat-o la ăla, s-au împărțit. Copilul ăla n-a învățat să-și rezolve o problemă. Copilul ăla n-a învățat să-și ducă o discuție de la cap la coadă. Copilul ăla nu a fost lăsat să-și spună părerea, nu a fost lăsat să-și o argumenteze, nu a fost lăsat să prezinte contraargumente și face zic, ăștia nu știu să discute. Ăștia nu știu să rezolve conflicte, ăla nu vrea să discute cu nevasta lui. Păi stai că l-ai omorât de mic, că ai distrus în el toate capacitățile alea și l-ai învățat, ai spus de 1.000.000 de ori să nu facă lucrul ăla și să tacă din gură și să facă ce îi spui tu. Uite că a ajuns mare și face ce vrea el acum. El a ajuns mare și zice, acum trebuie să fac ce a făcut mama cu tată. Ce au făcut ei? Ei au spus așa rămâne, așa fac, așa rămâne. Ce faci când și soțul și soția spun că așa fac, așa rămâne. Așa am spus, așa rămâne. Ce facem? E un dezastru acolo. Ce faci când încep să le spună copiilor? Unul spune așa a spus tata, așa rămâne, păi ea a fost învățată că ea trebuie să spună așa și așa să rămână. Ce ai făcut acolo? Dacă ei n-au învățat să discute între ei, dacă n-au învățat să argumenteze, dacă n-au învățat să prezinte cele mai bune argumente, să ia o decizie, pentru că persoana care a avut cele mai bune argumente și are dreptate, trebuie să biruiască acolo, indiferent cine este persoana respectivă. Înțelegi? Și eu zic că noi trebuie să deschidem noi discuții controversate cu copiii noștri despre diverse lucruri și să spui chestii, de exemplu, greșite. Uite, eu cred că așa trebuie făcut. Și eu spun, tate, nu trebuie făcut așa. De ce? Și el spune, nu mi se pare bun argumentul ăsta, pentru că. Și după aceea, dacă tu ai adus un argument fals, să spui, uite în ce am greșit eu când te-am convins cu argumentul ăla. Eu am folosit eroarea asta, eu am spus eroarea asta și nu este adevărat. Eu n-am dat un argument bun. Și să-l înveți pe el să judece. Aha, deci să folosesc tehnicile acestea. Tipul ăsta de retorică ca să mă amețească de cap, ca să mă păcălească. Am înțeles. Data viitoare, când vrei să-l prinzi din nou, el și-o aduce aminte. Deci noi trebuie să facem exerciții cu copiii noștri. Și apropo, cred că este fundamental niciodată să nu-l convingi pe copilul tău cu argumente greșite. El le va prelua.
Deci nu-l convinge pe copilul tău cu argumente greșite. Va prelua, va ajunge să le folosească și te scoate de minți când o să le folosească împotriva ta. Păi tu i-ai spus așa și el le folosește în alte domenii împotriva ta, da? Eu asta zic, discuțiile cu copiii, pe orice subiect. Când copiii sunt la orice chestiune controversată, mai ales când e tensionată, noi nu vedem oportunități. Dumnezeu ne aduce situații în astea. Copiii mei sunt cei mai răi copii. Păi, poate Dumnezeu vrea să-i facă apologeți. Și tu, în loc să te folosești de momentul ăla să înveți cum să discute între ei, tu te crizezi și zici, cei mai răi copii, băi, m-am blestemat Dumnezeu pentru ce am făcut în copilărie și pentru ce am făcut când am fost tânăr. Uite ce copii mi-a dat Dumnezeu. Dar toate sunt oportunități, toate sunt oportunități. Ca noi să ne educăm copiii, ca noi să învățăm, ca noi să învățăm să comunicăm cu ei, ca noi să învățăm să comunicăm cu alții. Da? Eu aș spune că discuțiile controversate, argumentate, cu copiii pe orice fel de subiect, îi pregătesc pe copiii noștri ca să nu fie victimele următorilor impostori, ca să nu fie ei următorii eretici. Așa-s pregătiți. S-ar putea ca unii părinți să se simtă depășiți și de asta, dar eu aș zice că e o șansă bună să ne angrenăm și noi mușchiul ăsta al dezbaterii, pentru că nu-l avem mulți dintre noi și sunt sigură că în relația cu copiii nu vom ajunge la jigniri, sau cel puțin așa ar trebui, adică dacă îți dă un argument mai puternic să zici bravo, bravo, hai să continuăm. Exact. Hai să dau un exemplu. Erau într-o situație, acum doi copii, nu erau al mei, dar erau doi copii care s-au bătut. Destul de mărișori. S-au bătut și am întrebat, îi zic, dar de ce? De ce ai lovit-o? Am zis la cel mai mare. Și a zis, păi ea a început prima. Au două fete, ea a început prima. Și zic, și ce dacă? Și a fost șocată. Nimeni nu a întrebat-o niciodată de ce când te-a lovit cineva primul ai voie să lovești. Și a zis, și ce dacă? Păi cum? Ea m-a lovit prima. Ai voie să lovești? Da, dacă m-a lovit prima, da. Și hai să aplicăm lucrul ăsta. Mă lovește o mașină pe stradă pe mine și pentru că m-a lovit el primul, eu l-am lovit și eu. Ce o să zică poliția? Cine crezi că o să plătească? Pe amândoi. Păi de ce că el m-a lovit primul? Și am dat exemple, m-am dus în situația asta de fiecare zi. Și am dat exemple că dacă cineva a făcut ceva rău primul, ai și tu voie. Și îl întrebam de fiecare dată. Am voie? Păi nu ai voie. Și zic, de ce în situația asta eu cu fratele meu, pentru că el a lovit primul, fac o excepție de la regula asta pe care o plic peste tot, vezi că ești inconsecventă, cu propria ta teorie. Ai spus că nicăieri doar pentru că cineva a făcut rău și a dat multe situații. N-are voie să reacționeze cu rău. Da? Uite, cineva a venit și ți-a smuls un leaț din gard. Te duci și smulgi tu. Dacă vine poliția, ce o să zică? Cine a greșit? Păi amândoi. Păi de ce? Că tu ai făcut doar a doua oară. Evident că un rău nu se poate scuza cu alt rău. Și am demontat pur și simplu teoria că eu pot să fac un rău pentru că cineva a început un rău. Și am zis că asta nu generează decât un ciclu a răului. Asta nu se rezolvă. Asta nu e un argument că eu pot să fac rău pentru că cineva a făcut primul rău. Asta este un argument că se va continua un ciclu nesfârșit a rău până când cineva mai mare vine și îl oprește. Deci asta cred că trebuie făcut. Eu nu zic să faci cu ea apologetică, să te apuci. Nu. În lucrurile de fiecare zi, în lucrurile obișnuite, să argumentezi cu ei, să demontezi ideile false. Pentru că se va duce cu ideile alea false la lucru, cu ideile alea false în căsătorie, cu ideile alea false între colegii lui la școală și le va aplica. Și de asta e lumea cum este, de fapt, nu? Așa e. Și dacă ne simțim nepregătiți chiar și în acest domeniu, există Dumnezeu și putem să-i cerem în rugăciune să ne dea creativitate, să ne aducă exact la momentul potrivit exemplele potrivite, așa că să facem totul mână în mână cu Dumnezeu și eu cred că ceea ce ne spune astăzi Andrei nu-i prea greu, el are poate mai multă experiență, mai multe cunoștințe, dar nu ne dăm nici noi înapoi. Uite, e un exemplu bun de luat, de urmat și de aplicat. Ai spus deja că băieții tăi sunt cel mai mare deja la 12 ani, cred că încep altfel de lupte și altfel de provocări și tocmai de asta aș vrea să prindem și categoria asta mai mare care merge spre pubertate și spre adolescență, preadolescență și adolescență. Ce facem cu subiectele dificile, subiectele unele tabu, altele foarte delicate, le-aș zice, pe care le ocolim noi, părinții creștini, pentru că vrem să ne protejăm copiii, vrem să nu le dăm, să nu le creăm curiozitate, fiindcă dacă le deschidem cumva cutia Pandorei, vor începe să caute și mai mult acolo. Și mă refer aici la sexualitate, la identitate, la suferință, de ce este suferința în lume, foarte multe aspecte cu care noi ne confruntăm în viața de zi cu zi sau care sunt controversate cumva chiar din paginile Scripturii.
Cum abordezi tu? Dacă o să vorbesc prea mult despre subiectul ăsta, să mă oprești fără niciun fel de problemă. Uite, eu zic așa. Noi trebuie să etapizăm oferirea de informații pentru copii în funcție de maturitatea lor. Dar asta ar fi ideal. Din punctul meu de vedere, chestiunile sexuale trebuie împinse cât mai departe spre adolescență și tinerețe. Pentru că copilul nu are nevoie de ele când este mic. Pur și simplu nu are nevoie de ele și vei stârni niște curiozități care nu se potrivesc cu vârsta lui, cu mașinuțele lui, cu păpușile ei și cu alte lucruri. Deci nu se potrivesc, n-au nicio treabă acolo. Copilul se va juca la nivelul lui, să vezi că se joacă cu mama și cu tata, da? Poți să faci aici o nuanță, să ne spui exact la ce te referi când zici sexualitate la vârstele mici, pentru că unii s-ar putea să înțeleagă să nu-i prezinți poate nici măcar cum l-a creat pe el Dumnezeu, să-i spui că e băiat, că e fetiță. Nu. Oh, ok, perfect. Perfect, deci întrerupe-mă de fiecare dată când nu e ceva clar. Nu. Uite, un lucru pe care l-aș spune aici o mențiune, niciodată să nu rușinezi copilul cu părțile intime ale corpului lui. De exemplu, noi am spus copiilor, e frumos că Dumnezeu ți-a dat asta. Așa ești tu ca băiat, e frumos. Doar că trebuie să știi, nu are voie absolut nimeni, cu excepția lui bunica, tata, mama. Și când eu expres te trimit cu cineva, de exemplu la baie, că sunt la o conferință, nimeni nu are voie să intre cu tine atunci când te duci de exemplu, să-și facă nevoile, nu are voie să te atingă, nu are voie să te dezbracă. Copilul e foarte mic, la câțiva anișori, el poate să facă singur treburile, mai ales dacă sunt băieți, să-și facă treburile lui, da, e mai ușor pentru ei, oriunde, la gard, oriunde. Știți că băieții așa sunt, da, e mai simplu puțin cu ei. Deci pentru băieți e mult mai simplu. Și trebuie învățați foarte, pentru că există abuzuri sexuale ale băieților. Deci trebuie spus foarte clar. Și motivul pentru care tati și mami îți spune asta nu este pentru că este ceva rău acolo. Corpul tău este foarte prețios, doar mami cu toate, doar medicul și doar cineva căruia mami sau tati îi dă voie și îi spune că te poate duce așa. Dar rest, nimeni nu are voie să te mângâie, nu are voie să te atingă, nu are voie să-ți pună mâna acolo, nici măcar dacă te-a ajutat că nu puteai să-ți desfaci curelușa sau ceva. Deci lucrurile astea trebuie spuse foarte clar, fără a rușina pe copil. Pentru că mulți părinți au spus, e rușine. Vezi că miroase, vezi că nu știu ce. Nu. Deci, el va dobândi o idee greșită că dacă îi miroase, fost să nu miroase. Nu sta să-l rușinezi pe copil că Dumnezeu l-a făcut extraordinar și minunat. Da? Deci, ăsta ar fi un lucru. Da? Discutăm despre lucrurile sexuale acum. Al doilea lucru pe care l-aș spune este că dacă copiii întreabă lucruri, că s-ar putea să întrebe. De exemplu, la noi unul din băieți a văzut, avem un câine femelă și mascul, și i-au văzut în perechindu-se și a zis, mami, fiți, l-a chemat unul din băieții noștri, Chira cu Cezar, câinii noștri dansează împreună. Am considerat că nu e momentul atunci să-i spunem de ce dansează ei împreună, știi? Am zis, eu leacă cam de vreme să-i spunem care e treaba cu dansul ăla. Și da, dansează, da, uite ce interesant. Copilul va vedea oricum o grămadă de lucruri și în mintea lui o să înceapă să se... Și dacă tu ești deschis, aș spune, trebuie să fii întotdeauna deschis. În momentul în care copilul a venit el cu o întrebare, tu trebuie să-i dai un răspuns. Tu trebuie să-i dai un răspuns. Dar aș spune, cu cât e copilul mai mic, cu atâta răspunsurile tale trebuie să fie mai vagi, dar satisfăcătoare. Tu trebuie să fii atent cu termometru. Copilul meu e satisfăcut de răspunsul meu sau nu e satisfăcut? Să nu lași curiozități nesatisfăcute, pentru că el și le va satisface în altă parte cu altcineva. Asta este. Deci astea ar fi câteva principii. Cu cât copilul este mai mic, cu atât trebuie să vorbești mai general, trebuie să stâmperi curiozitatea copilului și nu trebuie să dai informații care nu sunt pentru vârsta lui, să le ocolești. Eu am povestit întâmplarea asta, niște prieteni noștri treceau pe lângă un sex shop cu copiilor și copiii au întrebat într-o zi, ce e aici la sex shop? Și băieții noștri care au auzit că noi vorbeam cu ăștia au zis, când am urcat în mașină, tati, dar chiar ce e la sex shop? Eu vreau să-i ajut pe părinții aia ce să le spun la copilor și acum trebuia să le explic la mei. Și am zis, bă, vă spun ce e la sex shop. Uite, sunt cătușe, biciuri, tot felul de chestii. Dar imaginați că o leg pe maică ta la ochi, o dezbrac, îi pun cătușile, o leg de un pat și o bat. Cum zici? Doamne, ce nebune ar face asta? Ei, uite, sunt nebuni pe pământul și nu a întrebat nimeni niciodată despre sex shop. Și eu zic, păi tu nu trebuia să-i... Păi ce trebuia să fac păcatul atractiv sau cum? Ce trebuia să fac reclamă păcatului sau ce? Nu, că m-am bătut joc de păcat, că asta o să fac. Da? Mi-am bătut joc de păcat, nu mi-am bătut joc de nimic altceva. Acum, copiii vor interacționa cu informații mai repede decât vârsta lor în generația noastră. De exemplu, copiii noștri au văzut odată un CD cu o imagine porno pe el. Nu mai ai ce să faci. Trebuie să-i explici. Păi de ce cineva a pus pe CD-ul ăla asta și ce este pe CD-ul ăla? Și bine cum mai sunt CD-ROM-uri acum la calculatoare, totul e cu stick-uri. Da? Trebuie să-i dai o oarecare informație. Copilul a văzut deja imaginea aceea, poate la 7 ani, la 6 ani, la 10 ani, fără ca tu să vrei. L-a aruncat cineva pe stradă, nu mai poți să-l ferești de lucrurile astea. A intrat în mor și vede cum fac reclamă la sutene și mai mult să vă sânii de... Copilul trebuie, dar de ce e așa?
Dar de ce e așa de mare asta? Dar de ce au pus așa aici? Dar ce încearcă să facă? Dacă tu vezi că îi dai o informație, uite, vrea să vândă sutiene. Am înțeles, dar nu e chiar frumos, nu? Păi nu este chiar frumos, dar uite, îți disperați, vor să vândă și uite, fac și lucruri care nu sunt chiar frumoase. Dacă copilul e satisfăcut, nu-l du tu la 7 ani să începi să-i povestești toate lucrurile pe care n-ar trebui să le povestești. În momentul în care a văzut deja scene sau s-a dus la școală sau s-a arătat copiii, deja sunt probleme. Alte ori copiii vor vedea lucruri între tine și soțul tău. Eu cred că într-un mod sănătos, sexualitatea copilului trebuie să o experimenteze în familie. Adică, îl vede pe tata că o pleznește pe mama, de exemplu, peste fund. L-a văzut. Nu cred că părintele trebuie să se ascundă de asta. Să-i văd pe amândoi în bucătărie într-o zi că să giugiulesc acolo. El o mângâie prin cap, o pupă, ea stă în brațe la el și el se uită. Și așa, bă, ce fac ăștia aici? Știi? Eu văzut că intram amândoi în baie. Bă, de ce au intrat ăștia amândoi în baie? Unul din băieții noștri a întrebat. Nu știu, da, am fost cu tati, am spălat pe spate, l-am nu știu ce. Și s-a uitat încolo. Da, bă, ce? Nu-l interesa. Înțelegi? Bă, dacă nu-l interesa, lasă-l. Dar, deși el i s-a părut ciudățel, așa, bă, ce fac ăia doi acolo? Ce s-ar duce ăștia amândoi acolo? S-a părut lui ciudățel. Copilul este expus, atenție, la o relație sănătoasă. Noi suntem disperați să-i ferim pe copiii noștri de aberații sexuale, dar nu le prezentăm varianta cealaltă. Pentru că totul ăsta este comportament sexual, în care îți mângâi soția sau o piști sau o iei în brațe. Ăsta este comportament de tip sexual. Dacă tu nu i-ai prezentat o variantă frumoasă, creștină, atrăgătoare, sensibilă, vulnerabilă, atunci el va vedea variantele alea hard, va vedea variantele alea dure din lume. Și singurul catehizator sexual va fi TikTok-ul, va fi Instagram-ul, va fi... Tu ești deja în urmă. Ai vrut să întrebi ceva, cred. Da, eu cred că avem i-aș zice chiar mare problemă în familiile evanghelice, pentru că sunt familii în care nici măcar nu se expune dragostea asta foarte finuță, fără nicio intenție sexuală sau care să ducă la ideea de intimitate fizică între părinți. Deci nu se țin de mână, nu se sărută pe buze în fața copiilor, nu se îmbrățișează. Noi facem intenționat asta. Tu care faci asta intenționat, ce ai 3 băieți, nu poți să zici că sunt fete sau așa și ei o să copieze în final comportamentul tău. De ce este sănătos și de ce este de încurajat manifestarea dragostei dintre mamă și tată? Dar ascultă-mă, problema nu este că nu fac asta în fața copiilor, problema este că nu o fac. Adică soțiile spun că ei nu o fac, deci ei poate au relațiile lor obișnuite sexuale, cum au ei programul lor, și în rest nu au. Ele sunt secătuite, suscate, stafidite, smochinite. Ele nu sunt iubite. Femeile alea nu sunt iubite, nu sunt atinse. Înțelegi? Și atunci eu cum pot să-l învăț pe copilul meu mai bine decât câteodată fac asta în mod intenționat, în fața lui. Nu fac chestii perverse sau obraznice dar intenționat îi dau un salut. Și el se uită așa, o da cu ochii. Și zic, te bucur că o iubesc pe mama ta? Sau că zice când tati, și te bucur că o iubesc pe mama. Eu mă bucur, gândește că sunt familii în care soțul cu soția nu se iubesc. Deci ce privilegiați sunteți ca mami cu tati să se înțeleagă, să se iubească, ca ei să asocieze acest limbaj al dragostei, inclusiv tactil, da? Îmbrățișarea și, din nou, nu ceva excesiv în fața copiilor, ca să nu mă înțeleagă cineva că trebuie să faci lucruri perverse în fața copiilor și alte nebunii. Deci nu. Foarte temperat, dar este necesar pentru că copiii ăștia te vei trezi mai repede decât vrei, că se vor căsători și vor prelua exact ce ai făcut tu cu soțul sau cu soția ta în căsătoria lor, cel puțin în fața lor, și vor duce mai departe în generația următoare. Mie mi-a zis odată tata, văzându-mă cu soția mea, și a zis, băi, pe noi, parcă așa cu regret, pe noi nu ne-a învățat nimeni. Băi, mă uit la voi și îmi dau seama că voi doi vă iubiți. Înțelegi? Și să spui asta cu regret. Bă, nu ți-a spus nimeni. Bă, trebuie să ții soția de mână, trebuie să o ții în braț, trebuie să vorbești cu ea, trebuie să vă mângheați, că avem limbajul ăsta, avem nevoie de apropierea asta, de încălzirea asta, de ne hrănim și din asta. Avem nevoie, suntem oameni, suntem vulnerabili, suntem foarte slabi. Suntem ăia tari care zicem noi că avem nevoie unul de celălalt. De ce să nu faci lucrul ăsta? Și de ce să nu folosești vizual, catehetic, relația dintre soț cu soție în fața copiilor tăi? E absolut necesar. Nu o facem ca să învățăm pe copii, dar o facem și pentru asta. Și este absolut necesar, aș spune. Mai ales bărbaților unui bărbați care sunt reci, care sunt, da, soția ta are nevoie de mâinile alea de zidar să o mângâie și să o țină în brațe. Și copiii tăi au nevoie. Copiii, spunea, și am auzit lucrul ăsta de așa de multe ori la
principalei, să zicem, predicatori pe care eu aud și de la care mă informez despre căsătorie, despre relații și așa mai departe. Cel mai bun lucru pe care îl poți face pentru copiii tăi este să-ți iubești soția. În momentul în care ai dat climatul ăla de căldură, de pace în casă, vibe-ul ăla, ambientul ăla de iubire, ăla este cadrul oportun ca să-ți înveți copiii. Doar acolo să prinde sămânța. Nu te certa, nu țipa, nu lovi, doar acolo. Știi cum e? Du-te acum și seamănă în grădină. Că nu se prinde nimica, nu e vremea. Unii bărbați așa țin. Eu vorbesc despre bărbați. Acum nu mai chemat la un podcast să vorbesc despre surori, așa că nu vorbesc. Dar unii bărbați țin temperatura la 18 grade, la 16 grade în casă, ca să nu plătească mult la curent sau la căldură. Dă, frate, puțin căldura mai sus. Vine cu puțină dragoste acolo, verbală, cu dragoste tactilă, vine că copiii, nu doar soția ta, tu ai nevoie de asta. Nu ești zeul ăla care spui tu că ești de gheață de care n-ai nevoie de nimic. Chiar dacă ai fost crescut într-o familie în care lucrurile astea nu se făceau, dacă nu se făceau, învață-te tu și învață și pe alții. Nu du mai departe lucrul ăla, că nu e un lucru bun deloc. Am vrut să spun un lucru de sexualitate. Uite, copiii au întrebat la un moment dat, dar cum naște o femeie? Și Cristina s-a dus și le-a explicat. A zis unul dintre ei, eu nu să mă căsătoresc niciodată din cauza asta. Nu vreau să pun pe soția mea la suferința asta. Nu. Să fii foarte atent când vorbești, să nu stârnești niște curiozități prostești. Da? Dar a venit vremea să întrebe. Păi, te-a bătut la cap câțiva ani de zile, deja a văzut ceva sau a auzit ceva și a explicat lucruri. Sau să vină vremea, sunt 100% sigur, în care va trebui să explicăm mai multe lucruri. Și atunci trebuie să explici într-un mod în care nu este pervers, da? Nu este pervers, e foarte important asta, într-un mod în care apreciezi și încurajezi bunătatea sexualității inerentă pe care Dumnezeu a lăsat-o, da? Dar să nu dai prea multe informații, pentru că copilul este poate foarte departe de momentul în care el va experimenta lucrurile astea. Dar vor ajunge, sunt atâtea fete care au crezut că au cancer pentru că le-au crescut, au început să le crească sânii. Și nimeni nu vorbea cu ele. Săracile au fost traumatizate ani de zile. Maică sa nu i-a spus niciodată de ce îi cresc sânii. Da? Nu i-a spus nimic despre ciclu. Nu i-a spus... Din nou, e trist. Trăiesc niște suferințe psihologice și emoționale inutile. Sau băieții. Când băieții încep să aibă erecții. Unii în generația asta, cu toată mâncarea pe care o mănâncă acum foarte devreme. Și unii dintre ei nu știu ce se întâmplă. Nu știu ce se întâmplă. Trebuie să explici lucrurile astea. Când a venit la vârsta aia și dacă s-a întâmplat la 5 ani, ce ai să faci? Trebuie să explici dacă te întreabă. Nu ce să faci, dar într-un mod în care, din nou, nu e pervers, într-un mod în care arată bunătatea lucrului respectiv, da? Dar suficient încât să nu-l stârnești mai mult decât este necesar, da? Și care nu este util pentru vârsta lui. Problema este într-adevăr, și aici spun pentru cei care își trimit copiii la școală, sistemul de învățământ care nu fac poate homeschooling, când copiii au interacționat deja cu informațiile alea, chiar dacă e cu 5 ani înainte, trebuie să explici, nu ai ce face. Deci trebuie să dai explicații încât să fie satisfăcător pentru el și să înveți să se protejeze de acum înainte. Și apropo, când copiii, ăsta e alt subiect, când copiii au luat informații de natură sexuală și au văzut scene sexuale, să știi că asta va avea un impact foarte puternic pe termen lung asupra lor, trebuie să fii cu ochii pe ei de acum înainte și să-i ajuți. Pentru că ei au văzut deja niște lucruri. Mult înainte de vremea când trebuiau să le vadă. Aș mai sublinia asta. Mai bine să le spuneți voi mai mult copiilor, voi în calitate de părinți, mai ales dacă au intrat în contact cu imaginile și cu persoane care au deschis subiectele astea. Faceți să vă vadă pe voi, specialiștii. Voi știți totul despre corp, despre ce se întâmplă între un bărbat și o femeie. Nu lăsați să devină altcineva specialistul. Informați-vă. Mai am și la Vulnerabil câteva episoade despre sexualitate. Sunt așa de multe cărți creștine acum au apărut pe categorii de vârstă. Chiar o să mă mobilizez să vă fac o listă, să o pun în descriere, multe pe care știu că le recomandă și persoanele din cercul lui Andrei, așa că să nu ne căutăm cumva scuze, pentru că în joc este viața și în final aș zice chiar și reputația într-o formă sau alta a copiilor noștri și parcursul lor de acum încolo. Dacă crezi că mai e ceva pe care vrei să insiști aici pe sexualitate, chiar te rog, Andrei, dacă nu, mergem mai departe. Putem să depășim, da, sigur. Hai că am atins așa în întrebarea de dinainte și partea asta de suferință. Nu știu, eu de când am început să le citesc copiilor Biblia și de când am devenit mamă, mi-am dat seama cât de multe scene
crude sunt cumva în Biblie. Parcă până atunci nu le-am perceput așa, că n-am avut filtrul ăsta al unui copil imatur, cumva, care nu are creierul dezvoltat, cum spun și psihologii și așa. Cum le prezentăm copiilor noștri Biblia, tot ceea ce ne spune ea, fără să creăm în ei repulsie față de suferința pe care o îngăduie Dumnezeu și în același timp fără să îi facem pe ei să devină violenți, pentru că ceea ce citim în Biblie vorbește despre omor, despre lupte, despre război și multe altele. Eu cred că aici contează foarte mult. S-ar putea să fie unii în dezacord cu mine. Contează foarte mult filozofia despre viață pe care o ai. Și cred că contează foarte mult ca tu să-ți fii asumat doctrina fundamentală creștină. Eu cred așa, că mulți creștini sunt creștini la biserică și au un creștinism pentru oameni mari. Dar ei, la nivel emoțional și psihologic, ei nu sunt creștini. Deci ei zic, da, așa sunt lucrurile, ar fi fost bine să nu fie așa. Deci e adevărat că există ea, dar ar fi fost bine să nu fie. Ca idee, nu? Nimeni nu-și găsește plăcere în suferință. Ce vreau să spun aici este că mulți dintre ei, în inima lor, nutresc o dezamăgire cumva față de Dumnezeu, că lucrurile sunt așa, că Dumnezeu e drept, că noi suntem păcătoși, că păcatul trebuie pedepsit, că păcatul este foarte grav, încât merită să fie pedepsit cu moartea, că judecățile pe care le-a făcut Dumnezeu sunt drepte. Și apropo de asta, de măceluri din Biblie, judecăți pe care le-a făcut Dumnezeu istorice, oare vreau eu să-l învăț pe copilul meu ceva care nu este adevărat? Și anume că păcatul omului este atât de grav, deci luăm câteva lucruri, păcatul omului este atât de grav, este atât de ofensator înaintea lui Dumnezeu, încât Dumnezeu a fost drept când i-a pedepsit pe oameni în felul ăla. Vreau să-l învăț asta? Eu cred că este calea pentru progresism aici, pentru teologie liberală progresistă. Une negi dreptatea lui Dumnezeu, une negi mânia lui Dumnezeu, une negi jertfa ispășitoare a lui Hristos, unde Hristos a absorbit, a purtat el mânia lui Dumnezeu în locul nostru. Deci, din punctul meu de vedere, distrugi escatologia, de ce e necesar un iad, de ce e necesară o judecată, ai distrus învățăturile centrale din creștinism. Iar eu nu cred că toți fac asta, dar cred că foarte mulți psihologi, consilieri și psihoterapeuți distrug părinții întâi, atacând învățăturile fundamentale fără să-și dea seama, chiar dacă sunt creștini, învățăturile fundamentale ale Scripturii. Pentru că îi aud unii după aceea, vorbind despre unele lucruri din Scriptură, păi eu nu cred că alea au fost poruncite de Dumnezeu. Păi așa spune Scriptura. Nu, păi evrei au spus că Dumnezeu l-a poruncit, dar Dumnezeu de fapt nu l-a poruncit. Ok. Păi ce altceva au mai spus evrei, Moise și alții, că le-a spus Dumnezeu și de fapt nu le-a spus? De unde au pornit? N-au pornit de la textul biblic și l-au verificat. Nu. Ei au adoptat deja niște idei, cum ai spus tu, despre suferință, despre moarte, despre judecată, despre păcat. Au adoptat ideile alea și când s-au dus la Biblie și s-au uitat la Biblie și au zis, wow, păi și Carnagiu, ce e aici? Știi? Și eu cred că aici este o problemă foarte mare. Eu nu am văzut, de exemplu, la noi, copiii noștri să aibă dificultăți emoționale cu situațiile astea. Din nou, noi nu insistăm asupra acestor lucruri, dar trece prin Scriptură, așa cum trebuie trecut prin Scriptură, le povestim evenimentele mari din Scriptură și cred că pentru noi trebuie să fie foarte clar. Dacă prezinți o doctrină corectă despre păcat, cât de grav este păcat înaintea lui Dumnezeu, dacă prezinți o doctrină corectă despre creație, le luăm în ordine, despre creație, cât de datori suntem noi înaintea lui Dumnezeu. Da? Că îi datorăm totul lui Dumnezeu. Și că este o ofensă infinită înaintea lui Dumnezeu, ca noi să-L respingem pe El, să fim rebeli înaintea Lui. Și dacă prezinți o doctrină corectă despre judecata lui Dumnezeu, atunci nu va fi dificil. Da? Dacă copilul întreabă, de exemplu, dar de ce trebuie să moară toți oamenii la potop? Și Spiritul Dumnezeu le-a dat sute de ani, le-a dat martori, le-a dat proroci sute de ani și cu cât îi lăsa mai mult, cu atâta ei păcătuiau mai mult și cu atâta și otrăveau generațiile următoare. Copiii erau aruncați în anumite generații, erau aruncați la zei, erau arși, erau topiți, erau jerfiți. Oamenii au luasele razna din punct de vedere spiritual, da? Razna poate și la propriu, erau demonizați mulți dintre ei, da? Uite, s-au întâmplat o fel de lucruri și Dumnezeu a considerat, și Dumnezeu este cel mai înțelept, că trebuia să oprească ciclul ăsta de violență și de răutate și de crimă și de războaie, să-l oprească în modul ăsta dramatic și să o ia de la capăt, cu noi și cu familia lui. Și a fost bine că a făcut lucrul ăsta, Dumnezeu. Nu a făcut de 100 de ori lucrul ăsta, uite că după aia Dumnezeu a zis că nu va mai face asta. Uite, Dumnezeu va da har, pentru că omul este foarte rău. Și prin alte instrumente Dumnezeu va limita răul. Da? Uite, de exemplu, cu cananiții, că zice că acolo tot, astea sunt evenimentele mari.
nu toate triburile, a poruncit Dumnezeu să fie rase de pe fața pământului. Uite, tu știi că Dumnezeu i-a ținut pe evrei sclavi 400 și ceva de ani și în timpul ăsta cananiții au devenit mai răi, n-au devenit mai buni. I-au respins revelația pe care le-a dat-o Dumnezeu. Și au devenit mai răi și mai răi și mai răi și mai răi și un ciclu ăsta de răutate de neoprit. Ei nu se mai opreau. Da? Și uite, când Dumnezeu a făcut asta, uite de ce a făcut. Și uite, când au fost oameni care au vrut să se întoarcă la Dumnezeu, Rahav, care erau cananită, Gabaoniții, care au cu orice chip au vrut, și alte popoare care au vrut să încheie legământ cu ei și legământ de pace, uite că aia nu i-a distrus. Trebuie să studiem, să vedem nuanțele astea și să le prezentăm într-un mod corect copiilor. Uite că suntem acum de mii de ani. Noi toți am meritat moartea, că suntem niște păcătoși. Dar Dumnezeu are îngăduință și ne ține în viață ca să predicăm Evanghelia, ca să se pocăiască oamenii, ca să se întoarcă la El. Deci eu nu cred că copiii trebuie feriți de suferință. Discuțiile despre suferință, despre moarte, despre judecată, despre păcat. Nu cred absolut deloc lucrul ăsta de la nicio vârstă. Din nou, ca și despre sexualitate, și cum îi omorau? Și încep tu să spui cum îi despica și cum le curgeau mațele din el. Deci nu e necesar că nici Biblia nu prezintă peste tot situații de felul acesta. Trebuie să fii înțeles, să poți să-i prezinți. Nu vezi că sunt cărți de colorat cu corabia lui Noe. Păi de ce oamenii ăia sunt în afara corabiei? Copilul are 2 ani, 3 ani, vede pe carte de colorat de 13 pagini. Deja i-a prezentat, deja cataclismul judecății lui Dumnezeu cu Noe. Eu personal, nu știu care este părerea ta, dar eu personal nu aș feri copiii de nicio parte din Sfânta Scriptură, poate de Cartea Cântărilor. Nici eu nu i-am ferit, dar uite, vreau să-ți dau 2 exemple cu care noi ne-am confruntat și parcă n-am știut cum să le gestionăm și tu ai mai mulți ani de părințeală înainte. Doar că noi avem o fetiță, ea e cea mai mare, a avut și are o mare dragoste pentru povestea cu David și Goliat. Deci aia am putea să o citim constant. Până într-o zi când a început să zică ea că te ucid și eu sunt David și l-am ucis pe Goliat. Au fost acolo niște pasaje când zice că îți dau carnea și alea, am încercat să le rafinăm puțin, dar totuși principiul sau finalul poveștii l-am spus exact așa cum a fost în Biblie. La băieți nu se poate rafina. Ce fac cu ea? Și încă tatăl ei, când a auzit-o, eu o auzisem de mai multe ori, dar el când a venit de la muncă, când a auzit așa prima dată, a zis, noi nu ucidem, noi nu lovim, noi cumva s-a pierdut. Ce-ar fi trebuit sau cum să gestionăm? Ce aș fi zis eu? Da, eu am avut un nepoțel, dar micuț acum, un nepoțel micuț mergea așa umflat, el spunea, eu sunt cel mai puternic, eu sunt Goliat. Știi? El era mic, el ce asocia cu Goliat? A văzut imagine cu Goliat pe ăsta îmbrăcat ca un soldat și el asta vrea să zică. Eu sunt soldatul ăla puternic. După aia, băi, vezi că Goliat a terminat nu prea bine, nu cred că vrei să fii Goliat, cred că vrei să fii copilașul ăla. Acum, când noi vorbim cu copiii și despre violență și despre agresivitate și despre masculinitate, de exemplu, noi vrem să le spunem, uite, David a făcut bine ce a făcut pentru că a salvat poporul lui Dumnezeu. Tu vezi cum a folosit el puterea lui, cum a folosit el violența sfântă, cum a pus-o în slujba lui Dumnezeu, cum a canalizat-o într-un mod corect. El nu s-a dus să-și omoare frații lui. Eliab l-a jignit pe David. Ai venit și tu aici ca să vezi, dar el nu s-a început să lupte cu fratele lui. Saul urma să fie un om lepădat de Dumnezeu, dar David nu s-a dus să lupte nici cu Saul. Ceilalți fugeau evrei și s-au aruncat pe îngropi, dar David nu a început să-i bajocorească pe ei. David știe exact care este inamicul, singurul inamic și împotriva la ăla s-a concentrat. Și uite, hai să spun ceva. Știi ce este asta? Asta este o imagine, nu a ce trebuie să facem noi cu ceilalți oameni pe care Dumnezeu vrea să-i evangelizăm și așa mai departe. Te repete, aș da exemplele alea cu David, ci ceea ce Domnul Iisus Hristos, David este Domnul Iisus acolo care s-a dus să lupte cu diavolul. Înțelegi? Nu s-a dus să lupte cu un om, s-a dus să lupte cu diavolul. Și la cruce, exact, ca să noi să înțelegem ce s-a întâmplat spiritual, că nu vedem. Cum l-a biruit pe diavol? Nu vedem. Și ca noi să vedem vizual, ne-a dat Dumnezeu foarte mulți oameni din ăștia care omorau pe alți oameni, pe vrăjmașii lui Dumnezeu, pe vrăjmașii poporului lui Dumnezeu care i-a asupra, uite cum a fost Faraon, ne-a dat imaginea asta vizuală să arătăm, ca să ne arate cum va nimici Dumnezeu pe diavolul și pe toată oștirea lui ca să mântuiască umanitatea. Despre asta este vorba. Și ăsta este înțelesul de fapt acelei povești. Înțelesul acelei povești nu este că eu să mă duc să mă omor cu alți oameni. Da? Doar dacă băieții mei s-ar juca, din nou, asta le-aș explica. Uitați, noi nu trebuie să ne găsim plăcerea, imaginile din Sfânta Scriptură arată dreptul lui Dumnezeu de a pedepsi pe oameni și arată oamenii de care Dumnezeu s-a folosit ca să pedepsească pe oameni. Dar misiunea noastră în lume, asta este. Uite, Hristos de asta a venit. Hristos a venit ca să oprească ciclul ăsta de violență. Hristos a venit ca să se ridice judecata. Dumnezeu asta își dorește. Dumnezeu își dorește să nu ne mai judece, să nu ne trimită în ea, să nu facă cu tare și cu tare lucru, da? Și de aceea Hristos a suferit în locul nostru. Uite, ăsta este modelul. Uite, lucrul grozav nu este să te duci să bați pe altcineva. Lucrul grozav e să poți suporta tu să fii bătut
ca să generez un bine mai mare. Din nou, eu nu neg poveștile alea, ci le arăt care este înțelesul lor. Eu nu neg. Cine ești tu în povestea asta? Uite, vrei să spună mami cine ești tu în povestea asta? În povestea asta tu ești evreul ăla care fugea. Că dacă tu l-ai vedea pe Satana și ai vedea pe tot dușmanii lui Dumnezeu și a noștri, venind după noi, tu ai fi ca evreia, fricos și ai fugit și te ascunde. Tu nu ești la biruitor. Și dacă vrei să biruiești, știi pe cine să biruiești? Uite, zic, prima persoană, așa mi-a învățat băieții, prima persoană pe care tu trebuie să o biruiești ești propria ta persoană. Cine îți face ție cele mai multe necazuri? Tu. Când te enervezi, când te superi, când vorbești urât, uite câte necazuri îți faci după aceea. Uite, zice proverbe că cine se stăpânește pe sine este mai puternic decât unul sau mai valoros decât unul care cucerește cetăți. Înțelegi? Deci marele războinic pe care tu l-apreciezi, de a zice, este cineva care se poate controla pe el. Le-am dat exemplu cu Alexandru Macedon, care a murit din cauza nestăpânirii lui sexuale, deși a cucerit toată lumea. A cunoscută de atunci. Și a zis, uite, un om pe care tu l-ai apreciat ca războinic, dar pentru că nu s-a putut stăpâni pe el însuși, a murit la 30 și ceva de ani. A murit ca un câine, bolnav. De ce? Pentru că nu s-a putut stăpâni. Aia e persoana pe care tu să poți stăpâni. Că în tine ești o fiară, firea pământească, o fiară pe care dacă nu o stăpânești, o să-ți devoreze viața ta și o să devoreze și viața altora. Dar asta trebuie să stăpânești tu, da? Și din nou, uite, suntem într-o luptă, asta spune Biblia, într-o luptă cu păcatul, cu ispitele din afară. Acolo să te văd cât de puternic ești. Suntem într-o luptă dacă tu cedezi imediat, ai văzut o jucărie într-un magazin, pe cine să biruiești tu mai pe Goliat? Că tu ai văzut jucăria aia și început să te dai de pământ. Tu nu poți birui nimic, tu nu poți birui o ispită banală, ți-a pus cineva o jucărie, o sticlici în vitrină și tu gata, ai luat o razna. Tu nu poți să biruiești nimic, dar uite, acolo trebuie să biruiești tu. Și uite, sunt demoni care încearcă să ispitească oameni, să se ducă la droguri, la curvii, să dezmembreze familii, să fie divorț, să le explic la copii. Și uite, acolo trebuie să biruim noi, împotriva lor. Și știi care sunt armele cu care biruim noi? Atunci era cu sabie. Dar pentru noi ne spune, uite, sabia asta este sabia cuvântului, este rugăciunea, este cutare. Trebuie transferat în zona spirituală, că Biblia le transferă în zona spirituală. Nu încerc eu cumva să o manevrez, să o ascund, să o bag sub covor, știi? Deci trebuie să explic copilului care este substratul acelei povești. Ce este în spate? Ce vrea Dumnezeu să ne învețe? Nu să o neg. Și zic, dacă tu să înțelegi ca și copil, vezi ce a făcut Dumnezeu. Ți-a dat o imagine din aia vizuală. Da, tu o să fii David, când Goliatul din viața ta este, uite, cu tare, prin Domnul Iisus Hristos, care este adevăratul David, și tu poți să biruiești Goliații aia. Poți să-i faci astfel de aplicații. Da? Prin Domnul Iisus Hristos, ca să-i arăți cine sunt adevărații Goliați. Mulțumesc, Andrei. Cred că prin întrebarea mea am ajutat și alți părinți. Pentru că vorbim despre băieți, știm că ei sunt viitorii lideri și, cum ai spus tu, una dintre valori este cât de prețioasă este căsnicia și cât de valoroasă trebuie să o arătăm noi pentru ei, astfel încât să-și o însușească. Și știm că Biblia ne vorbește de cap al familiei, de preot în casă, dar în același timp, în balanță este și iubirea, să-ți iubești soția cum a iubit Hristos biserica. Și eu sunt curioasă dacă, și sunt sigură că ați avut discuții până acum, cum le explici băieților tăi dinamica aceasta dintre autoritate și dragoste, în ideea în care trebuie să creezi un echilibru între a fi capul familiei și a iubi cum a iubit Hristos biserica și, dincolo de asta, cum le arăți discernământul, să aibă discernământ, dar și vulnerabilitate și pocăință. Parcă astea toate merg așa, mână în mână. Dau seama uneori că pentru unii oameni lucrurile astea două sunt în tensiune și întreabă cum să le ținem împreună. Ele nu trebuie ținute împreună, ele sunt împreună. Nu există autoritate reală fără dragoste. Îți dau niște situații practice. De exemplu, învățându-i pe băieții noștri despre că au multe verișoare, avea o verișoară micuță, tare micuță, abia se plimba pe aici, pe jos mergea în picioare și ăsta, băiatul meu mic, dar care are deja spre 7 ani, încerca să o ajute să se suie undeva. Și fiindcă era fată, el ținea mâna așa. Știi? Ca și cum era un bibelou. Chiar învățase, băi, el puternic vrea să o ajute, dar ținea așa mânuța așa să fie fină. De exemplu, soția mea niciodată nu iasă din curte fără ca să-i deschide băieții poarta și eu nu le-am spus. Fără să deschide un băiat poarta și unul ei să ceartă cine se deschide poarta și cine se deschide portiera. Da? Ei conduc aici. Ei se duc primii, ei deschid poarta, ei deschid portiera, ei închid, ei fac tot lucruri de felul ăsta. Din nou, eu cred că cel mai bine copiii sunt învățați, băieții în special, sunt învățați cum să conducă prin dragoste, că despre asta m-ai întrebat, cum să o conducă prin dragoste, luând inițiativa și făcând gesturi de dragoste, gesturi de ajutorare, gesturi de protejare, gesturi de susținere. Da? Făcând lucruri din astea, ei vor învăța și ei să facă lucrul ăsta. Când soțul răspunde, când soția îl cheamă, când îi cere ajutorul, ei atunci văd puterea lui la lucru, văd cum conduce el. Băieții nu sunt așa de mult învățați prin vorbire. Fetele, de exemplu, ele
își reamintesc discuții, dacă vorbești, de exemplu, un bărbat vorbește cu soția, vorbesc cu soția și zice, și ce ai vorbit cu el? Și am spus, atâta, zice, păi ce ați vorbit o oră? Atâta. Mi-ai spus 3 propoziții, mi-ai spus. Băi, atât am vorbit. Noi nu suntem proiectați ca să ne reamintim discuții. Eu dacă îi spun, ea până ajunge să-mi spună exact punctul, îi zic, ai putea că te ajungem la destinație deja de 3 ore și nu mi-ai spus punctul care te-am întrebat eu, știi? Ea îmi reculege toată discuția și îmi face comentarii la fiecare replică, la fiecare discuție. Că poate, așa e făcută mintea aia. Mintea mea nu este făcută așa. Înțelegi? De asta spun că atunci când băieților începi să le explici, nu începi să le faci nu știu ce filozofii. Tu trebuie să faci lucruri, el imediat vede, pac, a văzut, a notat, a văzut, a notat, a văzut, a notat. Da? Pus, de exemplu, un lucru, mă cheamă soția, m-am ridicat atunci și am plecat. Da? Îi dau atenția primară. Când băieții stau și soția mea strigă și el stă tolănit așa, băi, te-a chemat de prima dată. În secunda în care te-a chemat, poate și-a prins mâna în ușă, poate a făcut ceva. Băi, ai sărit, ca de pe arc ai sărit. Ai zburat, pur și simplu te-ai teleportat de aici. Asta este regula, știi? Trebuie făcute lucrurile astea. Slujirea în dragoste sau conducerea în dragoste. Mulți oameni consideră că slujirea nu este conducere. Nu, slujirea este conducere. Slujirea este o formă de a conduce. Este o formă de a conduce. Da, sunt modalități diferite de a sluji și sunt slujiri care nu neapărat înseamnă să conduci, dar slujirea este o modalitate de a conduce, de a cărmui. Dacă el vede în slujire inferioritate, atunci nu va sluji. Dacă el vede în slujire o cărmuire, atunci va sluji. Eu cred că foarte mult practic. Și din nou, asta vreau să spun, în tot ce am discutat eu până acum, din punctul meu de vedere, lucrurile astea se pot întâmpla în fiecare zi în casă, în lucrurile banale. Calvin, ocupă-te tu să strângă toți să facă curat pe hol. Ce e aia? El cărmuiește acolo. Vrei să fie lider. Mă, dacă el nu e lider acolo, voi vă ocupați astăzi de haine. Am scos toate hainele care trebuie de spălat, le împărțiți așa și așa, tu te ocupi de asta, băieți ceilalți ascultați de el. Și ei vor fi penalizați dacă ei nu-l ascultă pe frate. Zice, eu o să ascult eu de el. Dacă n-ai ascultat de el, vei fi penalizat. Ei trebuie să învețe autoritatea, trebuie să învețe cărmuirea, trebuie să învețe ce înseamnă să stea sub cărmuirea altuia și trebuie să învețe ei înșiși să cărmuiască. În familie ți se oferă absolut toate cadrele necesare ca copilul să învețe să fie bărbat, să învețe să conducă, să învețe să slujească, să învețe să iubească și așa mai departe. În lucrurile astea, da? Cărțile, trebuie aranjate toate cărțile. Cine se va ocupa de asta și ceilalți ascultați de el? Vreau eu acum. Bun. Trebuie să ieșiți afară toată curtea. Noi avem o curte foarte mare. Toată curtea trebuie curățată. Da? Calvin, te ocupi de asta. Va trebui să luați hârtiile, frunzele, bicicletele și lemnele aruncate prin curte și jucăriile. Pe cine trimiți la astea? Ok. Ai dat? Dați-i drumul. Când ați terminat, veniți la mine. Eu conduc, ei văd la mine că eu i-am trimis pe ei, eu am condus, am pus pe altul să conducă, da? Și ei trăiesc într-o dublă conducere. Acum văd 2 modele de conducere, pe fratele lor și pe tatăl lor. Așa se face. Deci nu trebuie să inventez, nu știu ce, da, trebuie să mă duc undeva, oare? Ce carte ar putea să iau despre conducere, să învăț pe copiii mei să conducă? Nu, conduc tu. Deci conduc tu în lucrurile obișnuite. La masă. De exemplu, soția mea, în general, nu strânge masa. Sunt foarte multe femei disperate, măi, chiar nu-ți cade bărbăția dacă îți duci paharul la chiuvetă. Deci nu se întâmplă nimica. Dacă îți pui farfuria în mașina de spălat. Ea a pregătit masa, a pus masa, băieții rămân să strângă masa. Cine se ocupă de strângerea mesei? De exemplu, fii atent la noi acasă, și asta era imediat după comunism. Niciodată fetele nu spălau duminica. Duminica spălau totdeauna băieții. Fetele aveau ziua liberă duminica. Nimic. Da, în general noi ne duceam la muncă, mai la câmp, mai cu tata, la instalații, la ce mai făceam noi și când veneai, da, vrei să mănânci și ele se ocupau de asta. Lucrurile astea se învață când tata implementează în familie. Când tata învață ce înseamnă slujirea. Și un bărbat din asta nu va intra în familie, ascultă și se va întâlni cu cineva care zice, băi, la soțul meu se pare absurd să nu-și arunce pantalonii pe jos. El așa crede că trebuie să facă. Bă, nu trebuie să faci. Că la fel cum îi puneai jos, îi puteai să pui sus, direct pe umeraș sau direct pe ăla. Deci nu era nicio tragedie de făcut. Dacă în loc de jos, puneai sus. Deci nu-ți cădea bărbăția, nu are nimic de a face cu bărbăția ta sau nu are nimic de a face cu nimic. E un lucru perfect normal să facă lucrul ăla, știi? Da, soțul meu se pare anormal că el să ducă asta. Nu, el trebuie să lase acolo uns peste tot. De ce? De unde, știi? Astea cred că sunt lucruri care vin din o neînvățare a ce înseamnă slujirea, conducerea, masculinitatea și așa mai departe. Da. Nu știu dacă am fost clar. Dacă nu am fost clar, pot să întreb mai departe. Da, ai fost clar, dar mai aveam așa o mică nuanță în întrebare. Cum
creștem în băieții noștri discernământul și în același timp să nu le suprimăm vulnerabilitatea și pocăința. Cum îmbini rațiunea cu pocăința, să zic așa. Eu cred că pocăința se învață în fiecare seară. Când eu, tata, încep să mă rog și mă rog, eu îmi cer iertare și mă pocăiesc în fața soției mele și a copiilor mei de lucrurile pe care ei le-au văzut. Evident că sunt lucruri pe care copiii nu trebuie să le știe. Așa se învață pocăința. Și legat de pocăință în fața altora, că există pocăință față de alții, față de Dumnezeu și față de alții, uneori sunt obligați, pur și simplu, trebuie să te duci să-ți ceri iertare, nici nu se discută. Hai să înțelegi, dacă trebuie să explic de fiecare dată 4 ore, să explic procesul pocăinței, nu o să pot să fac asta pentru că nu am timp. Ți-am explicat de mai multe ori că nu o să am timp, o să-ți mai explic o dată, dar acum nu este timp, trebuie să te duci să-ți ceri iertare și să te împaci, da? Să rezolvați problema. Și n-ai voie să te duci cu fața aia. Deci îți dau 2 minute sau cât ai timp să te gândești, să scapi, poate ești furios, poate ești supărat, poate ești nu știu ce, să-ți reglezi puțin emoțiile și trebuie să te duci să te împaci. Nu, cred că pocăința se practică. Cel mai bine să învață pocăința în rugăciunea. Zice că acolo este cel mai important. Este fundamental dacă copiii au văzut soțul sau soția într-un conflict în care i-au păcătuit, că poate a fost un conflict creștinesc, să-și ceară iertare în fața copiilor unul de la celălalt. Și să spună, uite, îmi pare rău că am făcut gestul ăsta față de mame. Nu că l-am făcut în fața voastră, trebuia să-l fac pe ascuns. Nu asta. Deci nu înveți să fie ipocrit, să facă nebunii pe ascuns, da? Măgării pe ascuns, să fie bădăran pe ascuns. Sau ea să fie nerespectoasă pe ascuns, sau să fie violentă, sau că sunt tot felul. Nu. Deci cred că așa învață. Învață în practică, înaintea lui Dumnezeu și unul față de celălalt. Poate n-am prins eu nuanța cu discernământul și pocăința. Care e legătura? I-am zis mai degrabă vulnerabilitate, în ideea în care bărbații sunt foarte raționali de obicei, știi? Iau lucrurile foarte tranșant, cel puțin așa văd eu, așa mi se pare. Nu dau curs prea multor emoții, sunt câteva emoții masculine care se manifestă acolo și de asta le-am pus cumva una lângă cealaltă. Da, eu nu cred că el trebuie să înceapă să plângă. De exemplu, poate mama e mai sensibil și poate ea plânge când face asta. Asta nu înseamnă că trebuie să înceapă să plângă și ei. Știi? Când își cere iertare sau când se pocăiește și așa mai departe. Dar va trebui să facă lucrul ăsta. Deci noi trebuie să lăsăm femeia și bărbatul să fie vulnerabili în modalitățile lor, dar să fie vulnerabili. Și să nu obligăm pe nimeni să preia vulnerabilitatea celuilalt. Eu m-aș dori ca soțul meu să fie mai vulnerabil. Dacă vrei să fie femeie, nu va fi. Și nici tu. După ce el va fi vulnerabil ca tine, nu o să mai ai nevoie de el. Că ascultă-mă, dacă soțul tău și-ar deșerta toate vulnerabilități sau toate necazuri și toate frustrările, zici, bă, mai bine nu spuneai. Nu mai am încredere în tine acum. Mi-ai dat o nesiguranță totală. Acum când te duci la lucru, am impresia că se lasă un hău în casa noastră. Unele lucruri nu, pur și simplu nu. El trebuie să fie vulnerabil în modul lui, nu trebuie să fie vulnerabil în modul altora. De multe ori mi se pare că se face confuzia asta și nu cred că vulnerabilitatea este ceva nemasculin. Nu cred că este contramasculin vulnerabilitatea. Da? Cred că băieții trebuie învățați că a mărturisi păcatul, a recunoaște, este vulnerabilitate, dar este un proces de a rezolva o problemă pe care el a creat-o. Este o vulnerabilitate de a trebuie să fii vulnerabil. Dacă eu am o problemă internă, da? În trupul meu sau am o problemă în corpul meu, am o eczemă, am ceva, trebuie să mă duc la medic, s-ar putea el să mă pună să-mi dau bluza jos sau să dau pantalonul jos. Ce să fac? Trebuie să fiu vulnerabil, dar sunt vulnerabil pentru că am o problemă foarte gravă pe care vreau deja să o rezolv. Nu e așa, ce să fac? Aia nu este nimic nemasculin în asta. Nu fac asta în fiecare zi, dar fac când am o problemă. La fel cu nicio soție nu trebuie să o facă în fiecare zi. Face când are nevoie să facă lucrul respectiv. Trebuie învățați. Așa e, deci slujba grea tot nouă părinților ne revine. Trebuie să fim pocăiți, că dacă suntem pocăiți și noi suntem pocăiți, atunci ei văd ce înseamnă pocăința. Da, pentru că tu ai și rolul acesta de pastor și ai contact foarte aproape cu biserica și nu doar biserica pe care tu o păstorești. Ce rol poate să joace biserica în procesul acesta de echipare a viitorilor lideri în creșterea teologică a băieților noștri? Și, pe lângă asta, ce ar putea face mai bine de acum înainte bisericile evanghelice pentru a crește bărbați stabili teologici? Eu cred că poate diferi poate de la biserică la biserică, pentru că bisericile sunt foarte diferite în diverse cadre, în diverse zone din țara noastră. Am văzut tot felul de biserici. Depinde și de vârsta băieților, bărbaților. Uite, eu am fost marți la Buna Vestire, la o întâlnire cu niște băieți, nu doar din Buna Vestire, de fapt din București, mai mulți băieți, care se adună pentru a se cizela în formarea pentru predicare. Un cadru excelent, extraordinar.
O grămadă de grupuri sunt, de băieți, de ucenicie se poate face. Deci se pot face foarte multe lucruri. Se pot face ieșiri în aer liber, întâlniri cu tații și băieții. Se pot gândi o grămadă de lucruri. Eu am spus de foarte multe ori, mai trebuie să fii puțin creativ. Ai spus tu la un moment dat. Când un bărbat înșeală o femeie sau o femeie își înșeală bărbatul și ăsta află după 5 ani de zile, gândește cum o construit o lume complet paralelă, câtă minte i-a trebuit la ființa aia umană să aibă încă un car, să aibă încă un cod, să taie banii, să nu se observe, să-și facă traseul, la orele, calendarul. Domnule, câtă minte a pus acolo. Și te trezești cu un pocăi din ăsta de nostru și eu zic, eu nu știu ce să fac seara copiii. Come on! Eu nu știu ce să fac cu băieții mei. Please, știi? Te rog frumos, nu se poate. Puneți puțin mintea la contribuție. Băi, dacă ăla în slujba păcatului și a pus atâta în minte, atâția ani de zile, ăla a avut 2 căsnicii, a avut 2 ture de copii în 2 familii diferite, în 2 orașe diferite, 2 salarii diferite, fără să știi unii de ceilalți. Deci cum și-a pus omul ăla? Deci ăla a fost demonizat. Tu ai Duhul Sfânt atunci, uite. E mai mare Duhul Sfânt și mai înțelept decât a fost omul ăla când și-a pus mintea și totul în slujba răului. La un moment dat, asta mi se pare, trebuie să ne batem și puțin în capul. Eu când nu știu ceva, am pus mâna pe telefon, am atâția prieteni, m-am înconjurat cu oameni duhovnici și dau un telefon când am probleme cu copiii deseori. Îl sun pe Lucian Bălănescu, îl sun pe Iosua Faur, îl sun pe Marius Crucerul, îl sun pe tata, sun pe mai mulți. Frate, uite, trec prin situația asta, nu-i bat la cap în fiecare zi. Am 38 de ani și fac lucrul ăsta, inclusiv fac lucrul ăsta astăzi. Nu azi mă refer ziua asta, dar curent, fac lucrul ăsta. Întreb, ce aș putea oare să fac? Ce părere aveți despre asta? Și oamenii spun de mai multe părți, uite, noi asta te-am sfătuit. Mulțumesc, Domnul să vă binecuvânteze. Deci, informează-te. Informează-te pentru că puneți minte la contribuție, adaptează ce ți-au spus ei pentru cadrul tău, pentru situația ta. Deci eu am dat doar câteva exemple. Bisericile pot face foarte multe lucruri. Și dacă bisericile nu pot face, faceți voi. Da, exact. Înainte de a-ți mulțumi pentru tot ce ne-ai spus astăzi, aș vrea să îți adresez și ultima întrebare, care e așa întrebarea mare a sezonului acestuia. Dacă ai putea lăsa ceva în urma ta care să vindece lumea, ce ar fi și de ce? Evanghelia. Evanghelia m-a vindecat și pe mine, mă vindecă în fiecare zi. Evanghelia vindecă relația cu soția mea. Evanghelia vindecă relația cu copiii noștri. Evanghelia, deci pe Hristos, despre Hristos. Dacă mi-aș dori să fiu cunoscut pentru ceva, apropo, dacă aș vrea vreo carte din toate cărțile mele să fie cea mai citită, ar fi cărțile pe care le-am scris despre Domnul Iisus. De fapt, totul e acolo. El e modelul, El e mântuitorul, la El avem și iertare, la El și învățăm, în El este totul. Eu asta aș lăsa. Și nu o spun așa, deci doar așa ca o chestie spirituală. Este ceva absolut real în viața mea. Conștiința mea e vindecată de jertfa Domnului Iisus Hristos, prin cunoașterea iertării păcatelor. Iisus este modelul de bărbat absolut. Iisus este modelul de bărbat care se raportează corect la copii, de bărbat care se raportează corect la femei. Deci și ca mântuire, și ca model în orice privință, asta cred că e moștenirea de care are nevoie lumea asta. Da, așa este. Andrei, eu vreau să-ți mulțumesc tare mult că astăzi cred că ne-ai dat așa niște nuanțe diferite decât cele pe care le-am avut, cel puțin în dreptul meu, sper să fie și în dreptul ascultătorilor. Ne-ai dat și elan să luptăm, să căutăm creativitatea, să ne facem poate listuțele, ce ne propunem, să avem obiective mari, chiar dacă la început poate ne simțim copleșiți de ele, dar împreună cu Dumnezeu știm că putem să facem și atât tații cât și mamele să creștem băieți puternici în Evanghelia lui Hristos, să fie ancorați acolo și să devină viitori soți pentru fetele noastre. Mulțumesc tare mult pentru invitație, a fost o bucurie dialogul ăsta. Mulțumesc că asculți podcastul Vulnerabil. Sunt recunoscătoare pentru fiecare poveste, experiență, luptă și victorie pe care le pot împărtăși cu tine și care ne vor determina pe toți să ne uităm mai îndeaproape la credința pe care o trăim zilnic. Dacă ți-a plăcut acest episod, te rog să lași un rating și un review pe Apple Podcasts, Spotify sau oriunde asculți podcasturi. Nu uita! Doar cu ajutorul tău aceste povești cu impact pot ajunge și la altcineva care are nevoie de ele. Spune-le prietenilor, familiei, celor din biserică și tuturor cunoștințelor despre podcastul Vulnerabil. Vrei să contribui și să mă susții în crearea episoadelor viitoare? O poți face printr-o donație. Găsești toate detaliile pe ramonalazar.ro la secțiunea Donează.
Până la episodul de săptămâna viitoare ne întâlnim pe Instagram, YouTube și Facebook, unde mă găsești sub numele de Rami Lazar. Ne vedem acolo!